Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara de cripto și de investiții și de tot ce se poate, geopolitică, economie, tot discutăm despre tot și toate la final de săptămână în seara de cripto, episodul 49, sezonul 8, deoarece nu e la început, au trecut 8 sezoane din 2018 până în prezent, tot facem aceste videouri, live-uri aici pe YouTube să învățăm despre piețele financiare. Ne vom uita la final de săptămână ce se întâmplă acum, deoarece Bitcoin, cea mai mare și mai forțoasă criptomonedă de pe planetă, a făcut un nou maxim istoric, atingând peste $125.000, contrar analiștilor, țineți minte, care vă spuneau că se va duce sub 100.000. Ei bine,
nu s-a întâmplat, iar momentul de față este la all-time high, cum vă ziceam că se va întâmpla după FOMC. Vă ziceam că e o probabilitate foarte mare ca toate piețele să facă un nou maxim istoric. Și am văzut asta de la S&P 500, indicele S&P 500 pe partea de bursă americană, am văzut de la Nasdaq, companiile de tech americane cele mai importante, am văzut de la aur, care s-a dus și el foarte sus, aproape de $3.900 și acum vedem de la Bitcoin, care a făcut un nou maxim istoric. Întrebarea rămâne, vine din spate și ETH sau nu? Vom discuta, există o problemă, nu v-am pus degeaba în titlu aici, dar nu v-am pus doar așa ca să vă captez atenția, chiar există o problemă despre care vom discuta în acest live, dacă știți care este problema pentru săptămâna viitoare sau săptămânile viitoare, deoarece problema respectivă există și planează în momentul de față la nivel de incertitudine. Să vedem ce se întâmplă. Vom analiza acum la final de săptămână, v-am promis că facem 2 live-uri pe săptămână sau cel puțin încerc. Trebuia să ne întâlnim vineri să vedem ce se întâmplă pe partea de șomaj, numai că Guvernul Statelor Unite este închis, deci n-am văzut niciun fel de dată economică și v-am zis că asta este bullish pentru piețe când toată lumea vă speria că domnule o să vină, o să facă topul pe piețe, v-am zis, nu, media este bullish, mai ales în momentul când se închide. Deci în momentul când se închide, ulterior bursa americană mereu a mers mai sus. Desigur, în trecut cripto a mai corectat, dacă ne referim la 2018-2019, dar a corectat pentru că era în bear market, iar corelarea cu bursa americană nu era atât de puternică cât este acum, iar bursa americană a făcut all-time high după all-time high după all-time high. Toată lumea se întreabă când se termină această manie pe piețele financiare. Am o teorie, discutăm imediat că toate se vor termina la un moment dat. Asta este, dacă vorbim de piețe financiare, că vorbim de viața omului, pampurile, dampurile, toate se termină mai devreme decât mai târziu sau mai târziu decât mai devreme. Bun, vă salut pe toți, doamnelor, domnișoarelor, domnilor, vă salut pe toți, lăsați un comentariu dacă sunteți pe acest live, apăsați și butonul de like ca să-l putem să-l ducem mai sus și dacă aveți prieteni care sunt interesați de piețele financiare, vom sta aici aproximativ o oră jumate, 2, deoarece este duminică și vreau să vă las să vă odihniți pentru săptămâna viitoare despre piețe financiare, despre geopolitică, despre economie și tot ce s-a mai întâmplat. Există un moment important astăzi, vom afla dacă Donald Trump va face acea pace între Hamas și Israel sau Gaza și Israel. E un moment important deoarece l-a dat ultimatum până astăzi. Da? Deci astăzi vom vedea dacă se va întâmpla pacea respectivă sau Donald Trump va spune Israelului ok, mergeți și faceți ce vreți voi în Gaza. Rămâne de văzut, vom vedea dacă vin ceva știri în această seară, dar e o chestie care poate avea un impact asupra piețelor financiare, mai ales dacă Israelul din nou reia, să zicem, atacurile mai furibunde, aproape de fiecare dată sunt atacuri destul de grele în regiunea respectivă. Ați văzut că este blocată și o flotilă în care este și Greta Thunberg pe ea, acea activistă care de fiecare dată ea militează pentru diferite chestii. Acum militează, pare, pentru Gaza, ceea ce este bine, trebuie să termine acest război sau acest conflict, că nu știm dacă este război, având în vedere că Gaza de-abia se poate apăra, deoarece mor foarte mulți copii acolo, deci e destul de clar. Da, sunt blocați cei care au vrut să aducă ajutor în Gaza, deoarece nu poți să ajungi în Gaza cum vrei tu sau în orice moment vrei tu și e blocată această flotilă. Acum rămâne de văzut ce se va întâmpla mai departe, dacă în sfârșit vom vedea pacea respectivă, dar nu ăsta e lucru care poate să fie problematic pentru piețe, ci da, este Guvernul Statelor Unite. Aia poate să fie problema. Dacă se redeschide, deci dacă se redeschide, ne putem aștepta la un dump. De ce? Odată ce Guvernul Statelor Unite se va redeschide, vor veni peste noi niște date economice. Acum, dacă se deschide săptămâna viitoare, impactul probabil nu va fi atât de puternic, deoarece vom vedea doar datele de șomaj, dar va fi. Dacă se deschide peste 2 săptămâni și nu vedem și datele pe inflație, atunci avem 2 date economice care odată le-am putea vedea împreună, ceea ce asta nu s-a mai întâmplat cel puțin în acest ciclu economic după 2020, da? Deoarece ultima dată când s-a oprit guvernul a fost în 2018-2019, 35 de zile atunci. Deci ar cam fi, să zicem, un moment interesant să vedem mai multe date
economice venind odată și asta desigur ar putea duce la lucruri negative pentru piețe, deoarece piețele nu vor ști cum să reacționeze, mai ales dacă datele alea poate nu sunt plăcute. Singura problemă pe care o avem asta este în momentul de față, poate de asta nici nu avem urcări în continuare în ceea ce privește cripto și all-time high a fost făcut duminică dimineață, dacă e să o luăm așa, că lichiditatea este mai scăzută. Vom vedea săptămâna viitoare dacă acest pump pe care l-am văzut o să țină. Teoria mea că mai târziu decât mai devreme sau mai devreme decât mai târziu vom merge mai sus. Sperăm mai devreme decât mai târziu să mergem mai sus. Targetul respectiv 133-135 de mii pentru Bitcoin sunt relevante, dar nu știu dacă se vor întâmpla imediat săptămâna viitoare. Depinde ce se întâmplă și cu Hamas, dar depinde și ce se întâmplă cu Guvernul Statelor Unite, dacă se mai întâmplă ceva acolo. Și dacă cumva vom mai vedea că se redeschide. Sperăm să nu, sperăm să țină cel puțin spre final de octombrie, poate început de noiembrie, ar fi perfect. Știm că avem ceva probabilități, undeva la 14-15 zile se așteaptă în proporție de 70% analiștii pentru durata acestui shutdown. Până la urmă se vor înțelege într-un fel sau altul, deoarece nu pot închide de tot Guvernul Statelor Unite pentru totdeauna. Acum, teoria mea e că îl vor redeschide și îl vor închide iar un pic mai târziu, deoarece discrepanța dintre democrați și republicani e pe mai multe zone, nu e doar pe partea de healthcare. E posibil să redeschidă, să închidă, dar v-am zis, v-am avertizat de la început, în mandatul lui Trump va fi roller coaster și așa vor fi probabil piețele financiare ani la rând de acum încolo, adică nu e ceva de moment, adică vom avea momente în care piața va urca foarte puternic, vom avea momente în care piața va corecta foarte puternic, adică roller coaster sus-jos și trebuie cumva să ne poziționăm pentru zonele astea de volatilitate extremă și să știm să le navigăm. Până acum noi în cripto noi suntem căliți. În bursa americană cei din bursă nu prea au văzut așa volatilitate, dar la noi în cripto e ceva normal, adică cei care activează în cripto de ceva timp și vă ziceam eu încă din 2021 probabil și bursa americană va face similar cu cripto la un moment dat la nivel de volatilitate și pare că acum se întâmplă, da? Cumva bursa reacționează mai mult la ce zice Trump în momentul de față, ce zice administrația Trump, ce se întâmplă la nivel planetar decât poate o făcea în trecut. Clar că și capitalizările și sumele de bani investite în aceste burse și în aceste criptomonede sunt mult mai mari față de trecut, deoarece aia e, se printează banii aia trebuie să intre undeva, s-au printat trilioane, undeva la 20-25 de trilioane, datoria SUA se îndreaptă spre 40 de trilioane, dar numai așa putem crește la nivel de tehnologie și la nivel de inovație, altfel e foarte greu, fără finanțări, fără bani să poți să crești, dar în același timp crește și distanța dintre păturile societății, adică cei bogați și cei săraci, suntem la o distanță foarte mare, istorică în momentul de față, cum trăiesc cei de jos și cum trăiesc cei de sus, clasa de mijloc nu prea mai există, în România e pe cale de dispariție și ea, da, la nivel planetar din ce în ce mai puțin există clase de mijloc în momentul de față, ok? Discutăm despre asta, despre tot ce se poate în acest final de săptămână, sunt foarte bucuros că sunt aici cu voi, rămân aici, cum se scrie aici până la final, acest hanorac, dacă vă întrebați, îl găsiți pe danielniță.ro, unde vom intra imediat la secțiunea shop. Bun, deja văd ceva comentarii aici și super chaturi. Bun, hai să vedem un super chat de la Andrei, zice: salut, Bonk va urca măcar la precedentul all-time high, în poziție în el și nu am luat profit când a fost sus. Mult respect pentru tine și comunitate. Foarte complicat ca Bonk să mai ajungă la zonele respective, dar măcar dacă ajunge un pic spre all-time high, nu trebuie să facă all-time high, poate ar trebui să te gândești un pic la take profit. Acum vom analiza pe grafic, așa pot să zic multe din gură, dar trebuie să ne uităm pe grafic pentru a putea avea o idee mai bună. Deoarece aici le cumulăm pe toate, analiză tehnică, analiză fundamentală, grafice, tot pentru analiză macroeconomică și tot ce ține pentru a putea avea o idee mai clară despre piețe la macro, despre cum va evolua piața în perioada viitoare, numai așa. Acum, eu nu sunt ca ceilalți analiști de pe internet să vă zic că știu exact unde merge prețul, nimeni nu știe exact unde merge prețul, cei care vă zic astăzi sigur vor să vă agațe în diferite situații, dar nu există așa ceva, există o analiză, există să spui banii unde ți este gura și cam atât, și să zici și lucrurilor pe nume, adică nu să o dai la întors alte chestii, că aia, că nu știu ce, că nu știu, nu, direct, da? Astea sunt lucrurile care, să zicem, o să-ți aducă bani în piețele financiare dacă ar găsești oameni de genul ăsta, mai cu picioarele pe pământ. Dacă găsești oameni care zic că întotdeauna au dreptate, în niciun caz nu o să poți să înaintezi în aceste piețe financiare, deoarece nu există așa ceva. Nu există un guru care să te salveze, să știe exact unde merge piața, există persoane care stau ore în șir, cum stau eu de dimineață până seara
pe aceste piețe financiare pentru a avea o idee mai bună. Asta nu înseamnă că dacă fac eu cea mai bună analiză de pe planetă, piața poate să meargă invers. De asta e foarte bine să ai un echilibru și întotdeauna am zis-o pe asta cu echilibru, dar mulți văd și puțin ascultă, ca de fiecare dată. V-am zis de echilibru la nivel de portofoliu, depinde ce risc aveți. Puteți intra pe danielniță.ro, vă faceți cont. Ne apropiem de 5.000 de utilizatori care au cont pe danielniță.ro. Odată ce ajungem la 5.000, vă mai puteți înregistra doar prin referral. Deci dacă vreți să o faceți, o puteți face acum în mod gratuit. Intrați pe danielniță.ro, aveți și un dashboard care este absolut gratuit. O să ne uităm imediat. El o să crească din ce în ce mai mult în perioada viitoare. Dar intrați acolo și în secțiunea de învață aveți un chestionar în care vă puteți afla riscul. Adică nu e pentru oricine, nu știu, să bagi în Altcoin de pe locul 500, 300 să aștepte Lambo. Nu e pentru oricine, e pentru oamenii care au un risc mai mare. Pentru ceilalți să-și facă, compartimenteze portofoliul în așa fel încât să reziste la aceste zone de volatilitate, să aibă și ceva cash pe margine și tot pentru a putea fi pregătit să ducă lucrurile în spate. Deoarece nu toată lumea face bani din aceste piețe financiare, pentru că dacă s-ar întâmpla așa, le-am scoate aceste piețe financiare, nu? Că ar face toată lumea profitabilitate, de fapt n-ar mai face nimeni. Asta e bine să vă știți riscul, să vă înțelegeți la nivel psihologic, să vă înțelegeți pe voi personal. Dacă nu știți asta deja, e ok, piețele o să vă dea oportunitatea să vă înțelegeți mai bine, prin durere de cele mai multe ori, dar din durere fie puteți crește, fie puteți renunța. Cei care renunță, desigur, renunță, e și asta o decizie, cei care nu și merg mai departe, chiar prin lucruri complicate, vor ajunge la un moment dat în probabilitate foarte bună să facă profitabilitate din piețele financiare. Dar nu este un drum lin, în niciun caz, mai ales dacă sunt oameni care se uită aici noi să zică e un drum lin în piețele financiare, investesc 100 de euro pe săptămână și gata, papa, la revedere, ne vedem în 30 de ani. Nu e chiar așa. Bine, dacă investiția ta vrei să faci pe 30 de ani, acum e destul de simplu. Investești 100 de euro pe lună sau pe săptămână și papa, la revedere. Dar vremurile s-au mai schimbat. Nu știu dacă S&P 500 va mai duce 10% în fiecare an în average. Da? Dacă e să iei ultimii 10, ultimii 20, ultimii 30. Nu știu asta. E mai bine să fii un pic cu capul la joc, cu fața la joc în următorii ani, deoarece inteligența artificială, internetul schimbă modalitatea cum se tranzacționează aceste asset-uri și cum este privită valoarea. Nu mai poți să analizezi până ochii lui Warren Buffett din 1990-1970 când se uita la Coca-Cola, da? Nici nu mai poți să analizezi așa, să zici ok, analizăm compania, hai să vedem dacă are fundamental, bla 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 bla. Investeai acum în Coca-Cola, nu prea se întâmpla multe dacă investeai de vreo 10 ani în Coca-Cola. De ce? Păi s-a schimbat. Acum da, investești în PLTR, care are PE ratio, nu știu, la 200, habar n-am. Adică e o investiție pe care n-ar trebui să o faci dacă analizezi fundamental, dar totuși aia s-a dus. Mie mi-a făcut, de exemplu, unde am intrat pe la $13, calculați voi că mi-a făcut până la 200, dar dacă mă uitam doar la fundamentals, nu intram niciodată în PLTR, în Palantir, pentru că ziceam, bă, Palantir, ce? Nu are profitabilitate, n-are nimic, ne uităm. Deci lucrurile se mai schimbă, de asta e bine să fiți un pic cu ochii la joc. Și să înțelegeți, de asta sunt și eu aici, pentru a acumula această informație, să vă dau într-un mod simplist ca voi să o înțelegeți mai bine și să o treceți pe un filtru gândirii voastre. Nu sunt, să zicem, un analist care are întotdeauna dreptate, asta v-am zis, nu se poate așa ceva, dar încerc din toate puterile pe care le am și când intru pe live-ul ăsta, dau întotdeauna tot ce pot eu. Tot ce pot eu și din punct de vedere psihologic și din punct de vedere al analizelor, tot pentru a fi pregătiți, ok? Acum, fiecare trebuie să-și facă și temele după. Știi cum e? Ca la școală. Trebuie să-ți faci temele și după, ca să vezi ce se întâmplă mai departe. Bun. Salutare, 50-50, interesant. Hai să vedem, da, am pus un poll aici și vă rog frumos să-l votați și desigur like-ul, dacă n-ați făcut-o deja, îl aveți aici. Bam, puteți apăsa butonul de like. Ia să vedem câte s-au strâns. Imediat ne uităm și la piețe, 4531 pentru ETH, chiar a atins 4600, dar problema e aici, se poate vedea destul de bine pe acest grafic. Ia uite cât de bine se vede această imagine în care zona asta de aici face confluență bună și pe zona de VPVR, volume profile, cât s-a tranzacționat și face bine și pe suport rezistență aici pentru ETH. Și o zonă cumva critică, totuși mutarea de aici a fost una destul de bună, o corecție venită în regiunile astea de jos n-ar fi atât de rea pentru săptămânile viitoare. O să țin ok să văd dacă s-a mai întâmplat ceva interesant în piețe sau mai vin ceva știri, dacă e, vă zic în timp real, momentan nu. Trump a mai dat niște tweet-uri că deadline-ul este astăzi, dar vedem până la urmă dacă se va menține deadline-ul pentru Hamas. Mai discutăm și despre închiderea guvernului și când ar putea să se redeschidă imediat, deoarece avem ceva probabilități și acolo.
Dacă nu ați făcut asta deja, intrați pe danielniță.ro și faceți cont, vă puteți loga și cu Google, ca să vedeți acest dashboard, momentan puteți să-l vedeți chiar gratis, o să vă pun eu danielniță.ro aici pe chat, vă puteți face cont, loga cu Google, e destul de simplu și puteți vedea acest view, dar nu doar acest view, puteți vedea și următoarele, gen puteți vedea cripto, view de cripto, care arată așa, puteți vedea view de acțiuni, view de acțiuni nu puteți vedea, nu o să-l puteți să vedeți dacă nu vă logați, ok? Puteți adăuga criptomonede la favorite, tot, e un dashboard foarte bun, aveți și calendarul economic și de earnings, tot aici, puteți să faceți portofoliu de acțiuni de criptomonede, tot într-un singur loc, ceea ce e incredibil, nu mai trebuie să intrăm în alte zone, putem folosi asta pentru tot ce avem nevoie, clar că nu e încă complet, o să mai fie adăugate chestii aici, am multe idei pentru ce vreau să adaug, dar nici nu vreau să-l fac prea complicat, ca să nu știe lumea când intră aici, mai ales un începător, ce se întâmplă, o să și le explic într-un video la un moment dat, dar până atunci intrați și testați-l. Săptămâna viitoare probabil o să fie disponibil și pe telefon, nu o să fie o aplicație nativă, o să fie un progressive app pentru cei care știu, dacă nu știți, e ok, o să fac un video cum puteți să-l adăugați la voi, o să primiți și notificări și tot, o să crească destul de mult pe termen lung, așa că faceți cont de vreme, Bun. ETH vă ziceam, regiunile astea de aici interesante, like-ul îl puteți apăsa, numai așa putem să-l ducem sus și aici hai să vedem ce s-a votat. S-a votat PAM sau corecție săptămâna viitoare, PAM 51%, corecție 49%, vom discuta imediat să vedem ce se întâmplă, l-am prins pe Daniel Niță, iau, stă așa, bam, o imagine de ansamblu aici cu Daniel Niță, ați apăsat și like-ul și noi o să mergem să facem direct aici o analiză pe piețe, deoarece am zis că nu vreau să vă țin prea mult astăzi, având în vedere că este târziu, așa este târziu și mâine este o zi importantă, este luni, Bun, hai să vedem pe dashboard. Deci total market cap undeva la 4,2 trilioane. Când am intrat eu în această piață în 2016, market cap nu se visa să ajungă până aici. Clar că nici eu în 2016 nu visam că market cap o să ajungă la 4,2 trilioane capitalizarea totală, dar din 2018 încolo eram destul de, convins 100% nu ești de nimic. Da, eram destul de convins că lucrurile vor crește destul de bine, iar Bitcoin va atinge sume destul de mari. Volumele sunt în urcare aici pe această urcare, ceea ce este destul de bine. Altcoin market cap urcă și el aici, Total 3 arată fenomenal. Oricum ne-am uitat data trecută, țineți minte, la Total 3 și arăta fenomenal. Dominanța BTC-ului nu e peste 60%, nici acum nu este peste 60%. Ethereum nici acum n-a atins 21 EMA. Dacă atinge 21 EMA, cum zice Cohen, în 3 ani, înseamnă că Cohen o să aibă dreptate în 3 ani. Dominanța ETH plus 0,06 o vedem aici. Un pic în urcare, totuși e bine să vedem dominanța BTC-ului în scădere astăzi, dar vom vedea de mâine dacă atinge măcar 60%. Peste 60, mai ales 62% ar fi o problemă. Aia venită numai dintr-o zonă de incertitudine mai macro. Dacă incertitudinea aia macro nu vine, dominanța probabil nu va urca înapoi peste 62% sau nici măcar spre 60, peste 60 nu va menține. Deoarece dominanța urcă în momentul când ai incertitudine foarte, foarte mari, atunci toată lumea se duce spre Bitcoin. Când n-ai incertitudine respectivă, ești într-o zonă de riscon, atunci n-are de ce. Acum, probabilitatea pe tăiere de dobândă în continuare este destul de mare, pe 2 tăieri. Vă ziceau urșii la începutul anului că, domnule, nu se va tăia dobânda deloc. E bine, acum am avut deja o tăiere și cam încă 2 tăieri vor veni. Eu v-am zis 3-4 tăieri. Acum rămâne de văzut că va fi tăierea următoare. Dacă tăierea următoare va fi 50, vom avea 4 tăieri cel mai probabil, deoarece se pun 50, se pun deja în 2 tăieri, dacă e să o luăm așa. Eu zic că 25-25 ar fi interesant până la final, dar vedem dacă Jerome Powell are date sau nu data. La vedeți aici pe Jerome Powell mănâncă o pizza în spate, zice more data, o să aibă no data. Dacă nu se deschide guvernul american și vom vedea ce decizie o să ia atunci. În momentul ăla când se deschide guvernul sau la FOMC. FOMC este pe 20 și uite, ne uităm aici, este pe 28 din câte țin minte. Ia. Pe 29. Deci FOMC este pe 29 octombrie, deci mai avem până la final de lună aici. Se poate deschide, eu zic că până la FOMC se va deschide guvern. Aș vrea să nu se deschidă, deoarece crește și mai tare probabilitatea să taie Jerome Powell, nu are niciun fel de date, ar putea avea niște idei, că piața muncii, că nu știu ce. Dar noi că ne uităm aici, inflația asta au rămas la același nivel, n-am văzut șomajul, non-farm payrolls n-am văzut, iar dobânda corectează momentan. Iar analiștii acum
acum ne spun că mai așteptăm 2 tăieri, ceea ce este bine. Acum, care ar fi catalistul aici pentru ETH ca în sfârșit să urce peste 5.000? Catalistul mi se pare destul de simplu. Lăsând la o parte flow-urile instituționale care au început din nou să prindă conturi și să urce din nou după ce am avut ieșiri din zona instituțională, acum deja de 3 zile avem intrări, ceea ce este bine, cu BlackRock care cumpără foarte mult. O să avem și asta în dashboard, să ne uităm aici, nu știu, să văd unde o pun la flow-urile instituționale, deoarece partea de analiză fundamentală este importantă, mai ales pentru ETH, Bitcoin și celelalte care vor avea la un moment dat aceste flow-uri instituționale, da? Dar ele deja au început să crească în volume față de săptămânile trecute, ceea ce este bine. Acum am mai putea vedea un lucru interesant. Lucrul ăla ar fi încetarea QT-ului în sfârșit. Ăla probabil ne va duce rachetă peste 5.000 pentru ETH în sfârșit și vom vedea în sfârșit zone mai mari pentru ETH. Și acum e și chestia aia, mulți nu înțeleg că dacă ETH urcă peste 5.000 va fi 6.000. E o chestie pe care vă zic acum. Dacă urcă peste 5.000 probabil o să vă treziți cu ETH la 6.000, deoarece peste zona aia de 5.000 nu prea mai are nimic la nivel de rezistență. Și o să ducă foarte repede. Toată ce sparge 5.000 o să vezi urcări destul de frumoase pentru ETH și până spre zona de 5,86.000. Unde acolo începem să discutăm despre un final de ciclu pe piețele macro pentru dacă mai merge mai sus gen 7200 unde e targetul meu sau nu. Eu zic că până la urmă vom vedea și 7200, adică 1618 pentru ETH și vom vedea dacă acolo cumva se termină ciclul. Acest ciclu rămâne de văzut dacă el se va prelungi sau nu, dacă Bitcoin continuă și vom vedea 150.000 până la final de an. Pot să zic și eu ca restul analiștilor că da, să termină anul ăsta. Dacă totuși nu vedem și vedem din nou un fake all-time high despre care vom discuta imediat pe Bitcoin aici și încă o lăguiește o perioadă, e posibil să vedem, cum am zis eu, până în mai-iunie 2026 cel final de ciclu pentru Bitcoin și v-am explicat de ce. E un pic diferit de data asta față de ciclurile precedente și sunt câteva chestii diferite. Știu, cele mai periculoase cuvinte sunt astea, data asta va fi diferit, dar acum ai câteva nuanțe. La macro nu e diferit de cele mai multe ori, dar ai ceva nuanțe la nivel micro, da, pentru aceste cicluri. Iar nuanța e că data asta am avut ceva amânări. Multe amânări din cauza macroului, dobânzilor, conflictelor, tot față de cazurile precedente. Dar asta zic că e posibil ciclul ăsta 6 luni, 9 luni să fie mai lung, să ducă un pic mai lung, ceea ce este bine pentru cei care își fac temele și au răbdare și investesc din ce în ce mai mult, mai ales pe dip-uri de fiecare dată, ok? Bun. Deci ETH vom vedea aici care e catalistul, dar eu zic că până la urmă va urca și ăsta peste 5.000 și vom vedea ce se întâmplă pe partea respectivă și dacă vom avea party-ul odată ce urcă peste 5.000, clar îl vom avea de îndată ce Ethereum va atinge 5.000, voi anunța data. Data desigur va fi la 7-10 zile distanță, sperăm că ETH să fie mult mai mult de 5.000 când o să fie acel party, întrunire, cum vrei să-i zici, da? Bun, deci momentan arată piața binișor aici la final de săptămână, Bitcoin 123.000, vă închipuiți așa ceva, Bitcoin era sub 1.000 când am intrat în zona de cripto, Ethereum de-abia se înființa până în 2016, deci era undeva spre 0, era câțiva dolari și acum îl vedem la 4535 și făceam și eu o glumă cu un prieten că probabil în 6-7 ani de zile va fi, acum ai 4535, e posibil să vezi 45.000 pentru ETH la un moment dat în timp. Știu că sună cumva, să zicem, SF, dar și Bitcoin la 100.000 sună SF, dacă e să iei 2017, 2016, chiar și 2000, sună SF din punctul ăsta de vedere. E foarte posibil și Ethereum să facă surprize destul de plăcute în viitor dacă dezvoltarea rețelei continuă într-un mod similar, deoarece este în creștere la tot în momentul de față ETH, ceea ce este bine. Puteți lua voi partea de fundamente on-chain și să vă uitați acolo că așa este. Acum mai sunt și celelalte altcoin-uri care mai mănâncă un pic din ETH, cum ar fi Solana, care și ea performează cât de cât sau a performat bine la nivel de tranzacții, la nivel de utilizatori și probabil va performa și în viitor. Ai și Suyu care vine puternic din spate, ai un Hyperliquid și Chainlink și toate celelalte care în final se vor îmbina într-o poveste destul de frumoasă pentru zona de cripto, aplicații, tokenizare și DeFi, nou sistem financiar care în final se va tokeniza tot. Bun.
XRP-ul. Iar generațiile viitoare cred că nu vor mai cumpăra acțiuni de astea cum le vezi tu acum, ci vor cumpăra acțiuni tokenizate. Adică generațiile viitoare, nu știu, 5-10 ani de acum încolo, când în sfârșit va intra și generația asta Gen Z, vor intra pe piețele financiare inevitabil, ei nu vor cumpăra ce cumpărăm noi acum, vor cumpăra totul tokenizat și va fi mult mai ușor pentru ei, cu un click distanță, oriunde, în orice aplicație vor intra, vor avea posibilitatea să investească și într-o chestie, nu știu, într-o companie, într-o acțiune, într-o criptomonedă, într-o chestie și atunci o să vezi lucrurile că o să se ducă spre o nouă zona de tokenizare. Totul va fi tokenizat, ne-a zis deja Larry Fink, noi vorbim aici de tokenizare din 2021, deci destul de devreme vorbim de partea de tokenizare, ea a durat ceva și încă durează, dar e pe vine. Sistemul financiar trebuie să facă un upgrade mai devreme sau mai târziu. Iar acel upgrade va veni prin aceste proiecte de cripto, vedem care până la urmă. ETH clar are cea mai mare șansă să rămână aici, deoarece este cel mai mare și testul timpului este important, v-am mai zis. Chiar dacă e un pic mai slow, chiar dacă, testul timpului este foarte important, mai ales pentru banii instituționale. Adică nu poți să ții bani pe orice, nu? Care pică la 2 secunde distanță. Ia să vedem dacă zice aici ceva. Russian attack targets military industrial sites in western Ukraine. Uite, să identificăm un pic și ce se întâmplă între Ucraina și Rusia. Vedem dacă vine și o soluționare acolo într-un fel sau altul anul ăsta, ar fi bine, dar nu pare. Pare că ar putea fi undeva la începutul anului viitor. Bun, deci hai să continuăm. Deci Bitcoin 123.116, destul de bine la final de săptămână cu volume în urcare, totuși este duminică. Ethereum 4540 se așteaptă un pic aici. Se lasă aștepta. Vedem dacă săptămâna viitoare poate să performeze un pic mai bine, măcar să ducă spre 4800 ar fi bun. Analizăm. XRP 3 dolari înapoi, XRP 3 dolari, sub 3 dolari, cam același lucru, stă zona asta. 3, 2,9, 3,1, 2,9 de ceva timp, de luni de zile. BNB-ul, nu e niciun fel de surpriză aici în materie de BNB, mi-a ținut portofoliu foarte bine pe durata bear marketului și în continuare îmi ține portofoliu bine și pe bull. Investiția în BNB a fost una excelentă și în continuare o să țin BNB atâta timp cât BNB performează atât de bine. 1159 aici, chiar a fost cred că 1170-80 la un moment dat, aproape de 1200. Teoria cu BNB, și n-am vândut absolut nimic din BNB, e că va atinge peste 2000. Eu cred că vedem 2000, 3000, cine știe poate mai mult, dar în zona asta 2000-3000. Acolo aș vrea să dau ceva BNB. Solana încă mai am, luată din zona aia de 10 dolari, încă mai am Solana, cu toate că am vândut 50% din ea, restul aș vrea să o văd pe Solana peste 400 și atunci o să mai vând din ea. Dogecoin 0.25 până și Dogecoin cred că se poate duce spre all-time high-ul precedent, care a fost, nu știu, de la 70 de cenți din câte țin o minte, cred că peste 50 îl putem vedea, sau aproape de zona aia de 70. Mai sus, mai greu, pentru că nu mai are ce a avut în ciclurile precedente și acum are multă concurență de la celelalte meme coin. Nu știu dacă poate să urce mai sus, adică nu știu dacă poate să urce, că nu facem pleonasm, spre zonele de $1. Rămâne de văzut, improbabil, dar în cripto orice e posibil. Eu zic că măcar 50 de cenți vedem. Cardano, eu cred că vom vedea 1.5 măcar de la Cardano, poate chiar și 2. Hyperliquid deja nici nu mai vreau să o văd pentru că era la 10 dolari acolo și n-am mai avut lichiditate pentru ea, țineți minte. Cei care ați luat, foarte bine, felicitările mele, nu sunt hater că ați luat, sunt chiar fericit pentru voi că ați luat Hyperliquid, dar acum, Hyperliquid dacă se duce spre 80-100, îți dai seama că e spre o zonă de vânzare, dar în continuare stă bine. Iar ceva ca Hyperliquid, asta pentru următoarea perioadă, am mai explicat și data trecută, trebuie să căutăm companii de cripto, proiecte de cripto care fac buyback. Cum este Hyperliquid, cum este Ethena, cum sunt altele. Foarte importantă asta, deoarece așa poți să susții ecosistemul din profitul pe care îl faci, cum îl face Hyperliquid din fiurile de tranzacționare, așa, bagă în token și susține și ecosistemul pentru holderi, că asta e foarte important. Ați văzut acum ce se întâmplă cu eGold, nu? Și cu Multiverse X, că o să mărească supply-ul. Dacă vreau să discutăm și despre asta, e și bine, e și rău, depinde foarte mult cum o privești. Deoarece pentru Solana, de exemplu, nu e atât de rău, deoarece ăștia au inflație cât au? 10% anual, habar n-am. Au inflație cei de la Solana, dar au și dezvoltare pe chain. Au și bani, au și finanțări, au și dezvoltare pe chain. Dacă Multiverse X poate să facă asta, e extraordinar. Dacă nu poate să facă asta, e nasol, deoarece diluezi și pe cei care fac hold, adică cei care fac hold pe Binance, pe portofel, fără să facă staking, fără să se implice în ecosistem, îi diluezi puternic pe ea. Adică dacă voi aveți gold, nu faceți nimic cu el,
nu cred că ar avea rost să țineți în perioada viitoare, deoarece va fi o diluare. Dacă faceți ceva cu el, atunci rămâne de văzut. Posibil să ai ceva yield-uri, posibil să ai ceva parte din rețea și atunci poți să faci chestii cu el cum faci pe Solana. Acum, la nivel de preț, e posibil, și aici vorbeam de holderii pe termen lung. Holderii pe termen scurt, acum e posibil să aibă o apreciere de preții gold după această mutare, chiar dacă vii cu ceva inflație din spate. Deoarece până acum n-a avut parte de finanțare din partea fondurilor mari de investiții și toate astea. Poate găsesc acum ceva finanțare și cumva poate să ducă anumit hype în zona asta, deoarece a lipsit. Și având în vedere că ne îndreptăm spre final de ciclu, ar putea fi un moment bun. Pe termen lung, pentru holderii de e-gold care nu fac absolut nimic cu e-gold-ul, e foarte rău. E foarte rău, doar ce vor fi diluați rău de tot. Ok? Bun. Deci asta. Acum promisiunile de la Multiverse X au fost multe. Știm că nu mărim supply-ul. Au mai mărit odată supply-ul. Au mărit, cât era? 21 de milioane, au făcut 31, cât e acum. Cel P-number, nici nu mai știu exact. Și acum îl măresc din nou supply-ul. Ok? Dar nu prea aveau ce să facă altceva. Că aveam nevoie de finanțare, aveam nevoie de bani și nu aveau de unde să scoată pentru a putea duce, să zicem, proiectul în anumite zone de influență. Vom vedea în perioada viitoare. Momentan e și bine și rău, a zice. Poate mai mult bine pentru termen scurt, deoarece poate să miște ceva pe termen scurt, termen scurt median. Pe termen lung, pentru holderii care nu fac nimic, e foarte rău. E foarte rău, ok? Bun. Bun, mergem mai departe. Deci ziceam de BNB, foarte bun proiect BNB, îl urăști, îl iubești, pe zi, habar n-am. Bă, vorbește aici, să zicem, în grafic, vorbește graficul în momentul de față. N-ai ce zici. Chainlink-ul n-am niciun fel de grijă, la fel ca la ETH când vă ziceam că era sub 2000, n-am niciun fel de grijă că va face all-time high, nici de Link n-am niciun fel de grijă că va face all-time high. În probabilitate bună, 100% nu e nimic. În probabilitate bună, cred că se va tranzacționa peste 50-60 mai devreme sau mai târziu acest Chainlink. De asta, în continuare, poate să fie o oportunitate aici pentru Link, având în vedere că stă în lateral. Nimic nu prea poate să meargă fără Chainlink în acest spațiu de criptomonede, DeFi, contracte, tot ce... E greu fără Chainlink, ok? E foarte puternic pe date, pe Oracle, e foarte greu să meargă orice în această sferă fără Chainlink, iar Chainlink nu prea are contracandidați, îl are pe PIF și cam atât, în rest nu există altceva aici decât Chainlink, ok? Iar instituționalii vor veni mai devreme sau mai târziu, la fel cum a venit pe ETH, vor veni și pe Chainlink, o să vedeți când o să aibă ETF-ul aprobat. Bun. Aster discutăm imediat și ăsta n-a vrut. Dacă mai corecta un pic piața era mai bine din punctul meu de vedere, deoarece luam o poziție în Aster probabil sub 1.4, ceea ce nu s-a întâmplat aici. Ne uităm la astea cum au performat, o să le analizăm pe toate, dar le puteți vedea aici în top 200, top creșteri de la Aster, Mix, Avantis, Zcash-ul aici interesant. De ce crește Zcash-ul? Pentru că privacy-ul pare că revine la modă. Din ce motive? Habar n-am. Nu știu. Sau poate doar că e într-o zonă destul de jos și acum poate să fie pompată ușor. Rămâne de văzut aici. TVT-ul destul de bine, tot de Binance ține. Mental stă bine, IT-ul stă bine, Drift și Synthetix aici, dar le vom mai discuta pe asta. Suntem în zona neutră în continuare, nu suntem într-o zonă de hype mare, adică să zici, wow, ce zonă de hype avem în momentul de față pe cripto. Nu este hype-ul atât de mare, putem să vedem că ne aflăm la un 58, zonă neutră în momentul de față. Iar capitalizarea a făcut all-time high, aici se poate vedea, ultima a fost 4,2, acum este 4,22 trilioane cu o zonă neutră. Dacă vom continua așa săptămâna viitoare, vom intra în grid, adică în regiunea asta de aici, unde nu vei să te atingi neapărat de butonul de buy, mai ales pe astea big caps. Pe small caps discutăm imediat, doar ce încă multe dintre ele sunt jos și nimeni nu le mai vrea în zonele astea. Cum a închis S&P-ul, dacă ne uităm aici pe S&P 500, la un nou all-time high. Surprinzător? Nu este surprinzător, cel puțin la noi aici în comunitate nu este surprinzător. Ce vă ziceam din aprilie cu acele tarife ale lui Trump și vă ziceam că este o oportunitate, cel puțin în ceea ce mă privește pe mine, dar și pentru cei care cred că nu va ține Trump tarifele respective în felul acela, a dat rezultate, deoarece piețele au făcut all-time high peste all-time high peste all-time high, inclusiv ETH. Știu că mulți plâng de ETH că nu poate să pompeze. Păi a făcut all-time high, era 1300, acum a fost 4950, adică
Vezi, puțin răbdare, că lucrurile nu merg chiar, știi? Adică nu se duc imediat rachetă toate. Aurul asta 10 ani. Dacă dețineai aur, ce făceai? Păi plângeai în fiecare an timp de 10 ani, că ți-a zis Peter Schiff să investești în aur. Și după 10 ani dădea rezultat, nu? Dar 10 ani ai fi avut șanse să investești mulți bani în aur. Numai că desigur te-ai fi dat la o parte și ai fi ce mă, că n-a performat, după 2 ani de zile l-ai fi vândut. În proporție foarte mare, deoarece de asta retail-ul nu poate să facă bani, nu au răbdare, nu înțeleg cum merg ciclurile din piețele financiare. Nu e neapărat câteodată doar sus direct. Adică mai ai și perioade de lateral care sunt perioade de oportunitate. Că poate să fie 1 an, 2, 3, 4. Trebuie să le privești pe toate pe termen lung la nivel de oportunitate dacă vrei să scoți ceva bani din piețele financiare și să nu te panichezi. De uiți pe internet, toată lumea te panichează. Mamă, scade, acum, vinde, fă. Trebuie să le dai pe asta la o parte, că asta ai o șansă. Trebuie să le dai la o parte, trebuie să te controlezi bine psihologic pe tine. Și vă zic ceva, dacă aveți câteodată, nu știu, acest sentiment de a vinde într-un moment de panică sau a cumpăra într-un moment de FOMO, dați un pic înapoi, luați-vă câteva ore, poate câteva zile pentru a lua decizia respectivă, dacă decizia respectivă nu e de viață și de moarte, adică nu știu, poate vă lichidează, poate, nu știu, habar n-am, poate acum mai aveți banii aia, poate nu mai aveți peste 3 săptămâni, habar n-am. Dacă nu e o decizie imediată de viață și de moarte, cel mai bine e să nu faci nimic. În momentele alea. Cel mai bine să nu faci nimic, deoarece atunci faci cele mai mari greșeli și de-aia piețele și macro și toate astea se pupă. Pentru că balenele știu jocul și întotdeauna o să joace jocul ăsta. Când se întâmplă ceva, te panichează. Când se întâmplă invers și dau ei drumul la lichiditate, cum dau acum la aur, te fac să cumperi, nu? Acum la aur, auzi, aur, 3800, 3900, 3700, all time high, 5000, 9000. Au dat drumul la conductă, au shortat aurul 10 ani, acum i-au dat drumul. De ce? Au acumulat suficient, acum vor să-l dea. Îți dai seama că nu poți face altceva decât când prețul crește, să-l dai, apoi să faci din nou frică, să-l reacumulezi din nou la prețul mic și iar să dai drumul. Iar să dai drumul la roller coaster. Așa merg lucrurile. Dacă înveți asta, îți dai seama că și tu poți să faci parte din joc și să fii în joc. Dacă nu, întotdeauna o să fii cel care cumpără la all time high sau vinde la all time low din motive de panică și frică. Vedeți pe internet când vă zic ce se întâmplă, vine sfârșitul lumii. A venit sfârșitul lumii și am văzut sfârșitul lumii de 15.000 de ori până acum. Deci de 15.000 de ori, bă, și nu s-a întâmplat. Și vă zic încă una, dacă s-ar întâmpla, nici măcar n-ai mai fi aici. De-aia e bine că pe sfârșitul lumii să cumperi. Vine sfârșitul lumii, te uiți, pică asteroidul din cer, tu ce faci? Cumperi, că poate până la urmă nu mai pică până jos, să oprește și apoi o ia într-o altă direcție. Și piețele au și ele în altă direcție, înțelegi? Cel mai mult bune zone sunt cele de frică, deoarece asta e. Acum că mai sunt și momente de recesiuni crunte, da, sunt. Noi încă n-am văzut una atât de puternică față de cea din 2008, dar nici cea din 2008 n-a fost atât de rea. A fost o depresiune, n-a fost ceva cum am văzut în 1929, atunci cu marea criză financiară care a durat ceva. N-am văzut asta, am văzut 2020 care și asta are căpătat rapid. De ce? Suntem în zona internetului, avem inteligența artificială, acum au venit multe din spate care, să zicem, au pus cărămide peste ce s-a întâmplat în trecut. La un moment dat vom avea una mai mare, care poate să dureze mai mult, adică poate să dureze 2 ani, 3 ani, 5 ani, habar n-am. Dar și aia este o oportunitate pentru cei care au răbdare și fac temele ca în final să poți să scoți bani din piețele financiare. Că nu e așa, investim azi, devenim milionar mâine. Cum vedeți pe internet, nu e așa. În niciun caz nu este așa. Și cei care ajung la final, la acest drum, îți dai seama că or să aibă niște recompense foarte mari, dar nu ajung mulți. Eu vreau să ajungă cât mai mulți, de asta mă țin de aceste live-uri. Bun. S&P 7800 în decembrie. Targeturile mele de la începutul anului au fost atinse. Singurul care n-a atins targetul momentan este ETH, care ziceam că va atinge 6000. E târziu? Nu e târziu. Dacă luăm pronosticurile, între ghilimele, pronosticuri, că n-au fost pronosticuri, doar ce cred eu că se va întâmpla cu piețele financiare de la începutul anului, am avut doar o sincopă mică la începutul anului când toate se duceau invers, dar apoi au luat-o pe traiectoria bună. Cumva, sincopa aia am scăpat de niște weekends, că așa se întâmplă de obicei. Asta s-a întâmplat și acum, când ETR-ul m-a picat la 3800 și când am avut corecția asta, se mai scapă de niște mâini slabe, se mai scapă de niște poziții cu leverage pentru a putea merge în sus, nu? Că nu poți să iei pe toți cu tine în crică, că n-ai cum. Bun. Hai să mergem mai departe, să vedem ce se întâmplă aici. Deci la Nasdaq putem să vedem aici că și Nasdaq a închis un pic pe roșu aici, aproape de 25.000, eu zic că îl va face treceri de 25.000. De ce? Probabilitatea e când piețele cresc o perioadă mai lungă de timp, probabilitatea e să crească și mai mult. Wow!
Incredibil, cu toate că pe internet vedeți, bursa americană a crescut de nu știu câte zile la rând, acum sigur va corecta. Nu așa se întâmplă. Întotdeauna când ăștia zic gata, acum corectează pentru că a crescut 15.000 de luni la rând, crește și mai mult. De ce? Ca să facă invers, să te forțeze să ce? Să cumperi și mai sus. Exact, să cumperi și mai sus. Să zici, ok, vând acum, sau să zici, nu intru acum și pe urmă să-l vezi cum decolează din nou spre all-time high în fiecare zi, să vezi titluri, all-time high, all-time high, all-time high, all-time high, all-time high, te bombardează, all-time high, all-time high, all-time high și tu zici, cum? All-time high? Când eu mă așteptam să scadă. Păi uite, all-time high, ia acum, că pe urmă ce urmează? Un nou all-time high. Nu ei? Mai facem un all-time high. Nu ei? Mai facem un all-time high. Nici acum nu vrei? Mai facem un all-time high. Nici acum? Mai facem un all-time high. Și când ai început și tu să zici, gata, mă, prind și eu următorul all-time high. Atunci vine invers, dar vine repede. Știi cum e? Piețele merg pe scări și iau liftul. Vine liftul și odată ce a venit liftul, câteodată e mai greu. E momentul când ai cumpărat sus, iar te panichezi, iar vin jos și iarăși începe scara. All-time high, vrei acum? Nu. Așa merg piețele financiare, că vorbim de bursa americană, că vorbim de criptomonede, că vorbim de orice se tranzacționează pe această planetă superbă, pe această rachetă albastră, frumoasă, pe această experiență în care ne aflăm în momentul de față, așa merg lucrurile. Poate, într-o altă experiență, într-o altă viață vor merge diferit și cei bine intenționați vor fi cei care sunt primii. Bun. Așa aici pe Atom, cum e pe Aur, văzând că ecosistemul e bun pe Cosmos. Nu e întotdeauna așa pe toate aseturile. Unele nu fac nimic și nu mai fac nimic. Adică depinde în ce investești. Dacă ai fundamente puternice, da, în final desigur vei reuși, cum a reușit Aurul. Dacă nu ai fundamente puternice și tokenomics și tranzacții și chestii, dacă ne referim la cripto, nu o să reușești. Cosmos are inflație foarte mare și n-are lucrurile în spate ca să poate, să zicem, să ajungă la un nivel cum ajunge, nu știu, SUI sau Ethereum sau celălalt. E foarte greu și ține foarte mult de inflația monedei dacă te referi la Cosmos direct. Dar cred că și Cosmos în perioada viitoare, având în vedere că am văzut că au pompat ceva prin ecosistem, ceva monede, poate n-ați observat, au început să pompeze ceva monede pe Cosmos, e posibil ca și ecosistemul ăsta Cosmos să revină. Vedem dacă și Atomul în final va reveni. Și pe Cosmos, mai e și Celestia, mai e și altele, dar cred că va fi o remontadă pe acest ecosistem probabil în următoarele luni. Bun. Suntem în luna octombrie, o lună fundamental volatilă. Momentan am văzut la începutul lunii niște volatilitate în sus. Vom vedea și volatilitate în jos? Sunt convins că da, având în vedere că este octombrie, e cea mai volatilă lună. Dacă e din 1945 până în prezent, e cea mai volatilă lună pentru bursele globale, dar mai ales pentru indicele S&P 500, pentru bursa americană, dacă e să o luăm overall. Și asta probabil se va traduce și în cripto. Cred că vom avea din nou ceva volatilitate, mai ales când se deschide guvernul. Când se va deschide guvernul, o să vedem volatilitate negativă. Bun, nici nu mai merită să vezi live-ul, stai 3 ore pentru 5 minute de analiză. Sebi, Mihai, nu e pentru tine. E ok, nu e niciun fel de problemă. Aici e pentru oameni care e pentru ei. Dacă nu e pentru tine și dacă nu poți și ai attention span-ul, nu știu, a unui greier de pădure în iarbă, n-am ce să-ți fac, asta e. Asta sunt, mă iubești, mă urăști, așa sunt live-urile, așa sunt structurate, ai content de 5 minute pe internet, numai dacă dai cripto, găsești numai de 50 minute. 50 minute, dacă intri pe TikTok, 50 minute, apoi te duci acolo, 50 minute și gata. Și vedem rezultatul în final. Daniel, cum te motivezi? Singur. Cea mai bună motivație vine din tine. Oricum totul este în tine, de fapt. Și lumea este tot în tine. Totul este în tine. Tot este aici. Nu există lucruri prea rele sau lucruri prea bune. Nu există. Totul face parte din experiență. Mulți oameni se concentrează doar pe lucrurile rele. Că așa merge creierul câteodată, se concentrează doar pe lucrurile rele. Dacă ai 10 lucruri bune la rând și pe urmă ți se întâmplă 2 lucruri rele la rând, te concentrezi pe alea 2 lucruri rele la rând care ți s-au întâmplat și zici că numai mie mi se întâmplă și numai eu sunt cel care trebuie să sufere în această viață. Această viață care, wow, ce suferință îmi dă mie și ce bucurie le dă altora.
Nu e adevărat, unii clar că suferă mai mult, unii suferă mai puțin, dar toți suferim în final și toți ne bucurăm în final, de momente, deoarece totul ține de experiență și lucrurile negative sunt o experiență și lucrurile pozitive sunt tot o experiență în această viață. Trebuie să le înțelegi pe ambele, că ai nevoie de ambele pentru a putea crește. N-ai nevoie doar de lucruri bune, că nu o să poți să înțelegi lucrurile rele și nici de doar de lucruri rele, că nu o să poți să înțelegi lucrurile bune și în final nu o să poți să mergi mai departe. Deci, dacă mi se întâmplă lucruri rele și mi s-au întâmplat până acum nenumărate lucruri rele până acum, dar și nenumărate lucruri bune, le iau întotdeauna ca pe o experiență de învățare și așa ar trebui să o luați și voi, ca o experiență de învățare. Nimic nu e aici să se pună contra ta, știi? Adică nu e cineva să zică, băi, mă pun contra lui Daniel Niță sau mă pun contra, nu știu, lui Sebi după chat sau lui Lucian după chat sau... Nu merg așa lucrurile, ok? Și întotdeauna ești energia respectivă și aia atragi. Dacă tu ai doar ești într-o energie negativă, atragi de obicei negativ. Dacă ești într-o energie pozitivă sau încerci să fii într-o energie pozitivă, atragi pozitiv. Așa merg lucrurile pe această planetă de cele mai multe ori. De-aia vedeți oameni care au bani și fac și mai mulți bani, deoarece în mare parte ai energia lor și nici nu se gândesc să facă banii neapărat, banii aia mulți respectivi. Nu e să-și că vin cum stau ei, fac și ceva și au făcut și ceva în trecut, dar ați văzut că oamenii care au bani fac și mai mulți bani. Oamenii care n-au bani nu fac și chiar au îndatorii și mai mari și intră în groapă și mai mare. Totul ține de mentalitate și de acțiuni. De acțiuni. În fiecare zi trebuie să se deze anumite acțiuni. Se întâmplă ceva rău? Ok. Cum acționăm? Ce facem mai departe? Că dacă zici se întâmplă ceva rău și Doamne, numai mie mi se întâmplă și apoi nu mai faci nimic, trebuie să mă să rămâi acolo. La asta mă refer. Deci ai și energia, dar ai și acțiunea. Totul așa merge pe această planetă. Trebuie să acționezi, ok? Trebuie să acționezi și în momentele bune și în momentele rele. Și ambele sunt, în final, nu știu, bune. Nu există neapărat bun și rău dacă e să o iei așa. Există experiență, asta am zis. Bun. Super, îmi place ca și faci un discurs, nu răspunzi cum mă motivez singur și punct. Nu. Nu-s ca aia după internet să zic, mă trezesc dimineața la ora 5, îmi fac duș cu apă rece, mă duc, pe urmă îmi bag fața, nu știu ce gheață și pe urmă, să vezi cât de bine. Nu merg așa lucrurile pe această planetă. Alea sunt doar chestii, poate pentru unele persoane merg, dar în general nu merg astea. Merg în general să te înțelegi pe tine, să înțelegi că nu totul ți se întâmplă ție rău, să înțelegi că totul este o experiență, nu astea cu te treci dimineața la 3, m-am trezit la 3 jumate, ce ai făcut până acum? Nu merg astea. Știu oameni care au foarte mulți bani să treci la ora 2 după amiaza. Ia-o pe asta. Ce se întâmplă atunci? Unii performează mai bine noaptea, unii performează mai bine dimineața, astea sunt prostii de internet. Nu există așa ceva. Motivarea tot de la tine vine și dezamăgirea tot din tine vine. Trebuie să le înțelegi foarte bine pe astea. Bun. Ba da, lichidările din Binance sunt împotriva noastră. Nu sunt împotriva ta. Puteai să fii invers, nu? Puteai să fii cu cei care n-au fost lichidați și au luat, nu? Puteai să fii și invers. De ce ai fost invers? De ce ai fost lichidat? Că și asta e o întrebare. Băi, de ce a venit lichidarea aia peste mine? Ce s-a întâmplat? De a venit lichidarea așa deodată. Bun. Imediat mergem mai departe. Bună seara, Gabriel, bine ai venit pe legea atracției universale, ce gândești ai atragi. Nu e doar asta, Florin, știu că au zis pe internet legea atracției, energie, da, astea sunt, adică nu au niciun efect dacă tu nu acționezi. Acțiunea este importantă. Ți se întâmplă ceva, depinde foarte mult cum acționezi și depinde cum iei lucrurile. Dacă le iei într-o sferă negativă și nu faci nimic, păi nu o să ți se întâmple nimic. Ok? Dacă tu doar gândești, să zicem, pozitiv și nu faci nimic, din nou nu o să se întâmple nimic. Că nu poți să mișcă paharul ăsta de aici cu gândurile pozitive. În niciun caz. E vorba de gândire, da, trebuie să ai o gândire pozitivă, dar e și vorba de acțiune. Nu poți să stai că, lasă, am gândit pozitiv astăzi. Nu e suficient în niciun caz. Bun, eu merg la 6 cu bicicleta. Foarte bine, asta zic, trebuie să te înțelegi pe tine. Ceva merge la tine, ceva nu merge la celălalt. Adică nu e... Mulți pe internet vă zic, drumul spre succes este de la A la B. Nu este de la A la B, treci până a 1, a 5, a 7, a 9, a 15, a 14, a 17, a 19, a 20, până ajungi la B. Adică nu e așa, nu e A, B. Fă asta că o să fii de succes în viață. Nu, depinde foarte mult.
cum ești tu, că noi de fapt suntem unul, dar în final suntem diferiți unii față de alții, adică acționăm diferit, gândim diferit, adică nu suntem neapărat, în final da, suntem unul, suntem o unitate, o energie, dar suntem împărțiți în așa, aceste 8,1 miliarde pe care le vedeți aici și fiecare din astea 8,1 miliarde sau câte persoane mai sunt pe planetă e o experiență în sine. Bun. Cristina Dafinescu, numai intelectual pe aici. Intelectual, neintelectual, toată lumea este binevenită. Ce înseamnă neapărat intelectuali? Am văzut intelectuali care nu pot acționa și am văzut oameni de pe stradă care pot acționa și fac mai bun bani decât ceilalți sau fac mai multe lucruri în viață decât ceilalți. Și intelectualii au și problemele lor. Problema că toată nu pot acționa din cauza faptului că gândesc prea mult și au intelectualitate prea mare. Bun. Cum ai reușit să stai atât de bine psihologic? Cum am reușit? Au fost și momente bune și momente rele. Nu am doar momente bune în niciun caz și nu am nici doar momente rele. Încerc să le analizez, mai ales momentele când sunt într-o stare negativă, încerc să fac ceva. Ok? Iar în momentele când sunt într-o stare pozitivă, încerc să înțeleg și să rămân cu picioarele pe pământ. În momentele alea de euforie sau în momentele de starea pozitivă, încerc totuși să rămân, să mă bucur de ele, nu? Că e normal să te bucuri de ele, dar să rămâi totuși cu picioarele pe pământ. Cam asta e. Nu pot să-ți dau niște, nu știu, citate din cărți, că nu o să te ajute. Bun. Foarte frumos, felicitări și mulțumesc, zice Adrian. Da, bun. Terapie cu Daniel. Nu o numesc terapie, o numesc o discuție pe care ar trebui să o aveți și voi, cu membrii familiei, cu prieteni, ar trebui să aveți tipul ăsta de discuție de fiecare dată. Și să vă ajutați între voi, că în final numai asta e. Suntem totul unul. Totul este o unitate aici, în final. Zici că îi faci rău lui unul, de fapt îți faci rău ție. Așa merge. Știi cum e? Persoana în care ești de fapt, o întâlnești când te trezești la 3 dimineața să te duci la baie. Luați-o pe asta, luați-o un pic pe asta și digerați-o un pic. Persoana care de fapt ești, o vezi la 3 dimineața când te trezești din somn și te duci la baie. Digerați-o un pic dacă nu. Bun. Te mai întorci înapoi la A. Contează să ai mereu puterea să repornești spre B. Da. Cel mai important în piețele financiare. Și de ce facem partea asta decât să intrăm direct în piețe financiare? Pentru că partea asta e cea mai importantă. Partea de înțelegere de sine, partea de a înțelege psihologia piețelor, de ce se mișcă piețele și cum poți tu să profiți de aceste mișcări. Și cum poți tu să profiți de ceea ce se întâmplă în jurul tău în momentul de față. Okay? Pentru a fi mai bun. Că asta e, nu a fi mai rău, pentru a fi mai bun. Că faci bani în piețe financiare, să faci ceva bine pentru cineva la un moment dat. Nu? Nu faci doar lucruri rele. Sau zici, fac bani în piețe financiare, vreau și mai mult. Mai te gândești și la alte lucruri și la alți oameni și la alte experiențe și la alte chestii, că în final știi cum e. Am mai explicat-o pe asta cu segmentul, știi? Viața e un segment, de fapt, dar începe ca o linie. Pe urmă e un semisegment, începe ca o linie, nu știu, linia, bam! Și pe urmă începe Daniel Niță. Deci e linia și buf, a început Daniel Niță de aici odată, e semisegment, e jumate, așa, bam! Și pe urmă începe de la linia asta să duce să și nu știi când e, știi, adică când se trage cealaltă linie. Merge, bam! S-a trage cealaltă. Și viața e un segment și atât. Gata, pe urmă ia cineva, te pune acolo, uite Daniel Niță, ăsta e segmentul Daniel Niță, este aici. La revedere. Următorul. Deci asta zic, încercați să vă bucurați de ele. Bun, n-avem prieteni. Nu există. Bun. Eu nu am prins-o pe asta. O să o prins la un moment dat. Ai răbdare. Te referi la aia cu persoana care ești de fapt, e persoana care se trezește la 3 să duce la baie. Mai dai un pic de timp. Bun. Mai departe. Bun, când intri în business nu există prieteni. Asta e chestia așa, mereu există lucruri pe care în business, să zicem, o să trebuiască să le faci sau să nu le faci, treci prin ele. Nu înseamnă că dacă faci un business cu prieteni nu o să reușească neapărat. Că nu e indicat, poate nu e indicat pentru că de la bani nu se ceartă lumea de obicei și de asta poate nu e indicat. Asta nu înseamnă că nu se poate face business cu familia. Sunt și câteva familii mari care au business-uri foarte importante, de asta zic. Cărțile sunt bune, dar unele cărți sau unele pasaje cumva îți îngustează ce ai putea tu să faci și te îngustează pe tine ca om.
Unele depinde cum le citești și depinde ce iei din ele. Dacă tu iei, să zicem, de la o persoană ceva și zici că exact așa e și la mine trebuie făcută la fel, nu merge. Okay? Unele lucruri poate să-ți înguste, să zicem, anumite viziuni, unele poate să ți le deschidă, depinde cum privești. Nu înseamnă că cărțile respective sunt ABC-ul, că așa se întâmplă. Că altfel n-am mai fi avut toate aceste lucruri care se întâmplă în momentul de față. Mulți zic, ca să pornești un business sau ceva, trebuie să fii organizat, trebuie să te gândești cu 3 ani înainte. Băi, trăim în epoca internetului. Dacă ai o idee acum, dă-i drumul la treabă. Dă-i drumul la treabă instant, nu mai lasă că ce urmează după e după. Trebuie să te gândești acum, ai ideea acum, pun-o în aplicare, du-te, fă-o. Ok, că mâine e posibil să fie prea târziu, având în vedere că suntem în 2025. E posibil să o vezi la altul. Și oamenii zic, uite ideea mea ce bună era, acum am văzut-o la altul. Vrei să faci ceva? Fă acum, deoarece în epoca asta lucrurile se mișcă foarte rapid. Foarte rapid și se miște și mai rapid. Ok? Lasă că organizarea asta, lasă că treci prin ele și le vezi atunci, în momentul când ajung. Dacă o luam și eu așa, niciodată nu mai începeam acest canal de YouTube sau niciodată nu mai investeam în piețe financiare, dă-i drumul, fă-o, ok, ia-o ca o experiență, vezi ce înveți din ea și mergi mai departe, dar fă-o, ok? Nu sta și analiza 15.000 de ani, că asta e diferența și văd foarte mulți oameni în jurul meu. Unii au idei foarte bune, nu le pun în aplicare sau le frică sau le gândesc prea mult sau le... Și pe urmă vine unul care vine ideea, cum am mai zis, ideile circulă și le fac bounce ca suportul și rezistența. Dacă o idee vine la tine, ideile sunt acolo undeva, tu doar le apuci de aici, ele sunt acolo undeva. Ele sunt, pentru că toți suntem în energie ideile vin. Nu v-ați întrebat vreodată, cum vin ideile astea așa în creier deodată? Cum i-a venit, nu știu, ideea lui Elon Musk să facă Tesla sau ideea lui, nu știu, să facă Apple, nu lui Steve Jobs, să facă Apple, de unde? Ideile sunt acolo. Dacă tu nu le iei în momentul ăla, ele se duc la altcineva, că așa merge energia în general. Deci e bine când ai o idee să o faci. Acum, că sunt idei și nebune, sunt idei și bune, sunt idei. Depinde de tine cum le faci mai departe. Da? E bine, că altfel, dacă spui cum îți zice cartea câteodată, să stai după aia, ăsta este punctul 1, ăsta e punctul 2. Dacă odată în viață n-ai trecut de la punctul 1 direct la punctul 8, înseamnă că n-ai trăit. Deci dacă n-ai sărit toată de la punctul 1 la punctul 8, nu știu, înseamnă că n-ai trăit. Nu știu, de exemplu la femei zice, să-ți duci să nu știu ce, înainte să vorbești cu ea, să nu știu ce faci, te duci direct vorbești. Ai văzut că asta e diferența de obicei. E și de naturalețe, dar e și de chestia respectivă că unii mai sar niște pași la un moment dat în timp. Că pe urmă se întorc la pașii inițiali și zic, stai așa că am uitat la o companie, trebuia să fac legal, hai să ne întoarcem la legal sau hai să ne întoarcem la altceva. Da. Se întâmplă. Dar e foarte bine câteodată să nu te gândești atât de mult și să faci acum. Ok? Să te gândești, mâine avem asta. Ok, bun, facem asta. Mai departe. Bun. Am un portofeliu împărțit aproximativ egal. Pică piața. Nu mi-a zis că pică piața. Uite, pică. Vorbesc aici, pică piața. 4517. Vezi? A rejectat din zona asta. 4600. Bun. Mai trebuie să gândești și tu ca om, ca proprie experiență, că dacă iei pasaje din cărți, asta ziceam, cărțile te ajută până la un anumit nivel și câteodată chiar și te încurcă. Câteodată chiar te încurcă, că zici, asta trebuie să fie calea, o luăm așa pe calea asta. Păi dacă o luam pe calea asta, nu mai existau tehnologiile astea pe care le vezi acum. Nu mai existau, pur și simplu, nu mai erau. Bun. Regele a băgat marfă nouă, e pe profunzime azi. Nu bag niciun fel de marfă nouă. Nu am nevoie de marfă. Toată marfa e aici. Nu am nevoie de altceva. Bun. Mai departe, mai trebuie să gândești și tu ca om cu propria experiență că dacă iei pasaje din cărți, ca atare îți îngusti, da, exact, toată poate să-și te încurce. Toate te poate încurca. Și despre oameni în general, încă una și închem, caracterul unui om de obicei, am mai zis, să vedem în zonele, să zicem, mai dificile sau când e pus sub presiune, în niciun caz în zonele bune, nu înseamnă că dacă unii oameni reacționează negativ într-o situație nu se pot schimba și asta e foarte important pentru oameni în general să se poată schimba
mulți nu pot spune că au greșit, nu pot spune că s-au schimbat în niciun fel și mai ales dacă treci de vreo 35 de ani de obicei nu te mai poți schimba. De asta e bine cumva să vezi anumite lucruri. La oameni în general vreți să aveți oameni lângă voi care să vă ridice, nu care să vă tragă în jos. E o chestie foarte importantă. Dacă aveți oameni lângă voi care vă trag în jos, puteți să le spuneți asta. Băi, tu mai mult decât să mă ridici, mă tragi în jos. Mai bine nu. Sau mai bine fă o schimbare. De ce faci asta, știi? De obicei, caracterul unui om se cunoaște când are toată puterea. Când are toată puterea sau când e mai sus decât tine. De exemplu, e mai sus decât tine cineva, nu știu, și în loc să te ajute cu un sfat, cu o idee, cu ceva în momentele dificile, de fapt te trage în jos. De ce? Ca tu să nu ajungi la nivelul lui. Sau, când are puterea și vede că tu faci mai multe decât el, încearcă să te tragă în jos la nivelul lui. E foarte important să nu aveți atât de multe interacțiuni cu oameni care încearcă să vă tragă în jos. De asta nu e bine nici să spuneți prea multe din ideile pe care le aveți, ci să le puneți în practică înainte. Deoarece, pe urmă, se întâmplă ceva când tu vrei să faci ceva și cineva zice că nu poți. În mentalul tău se întâmplă deja ceva. Da, eu aveam o idee, dar uite, nu se poate, nu, asta nu merge, nu e chiar, nu știu, n-am văzut. Poate omul respectiv, din ego, zicea, mamă, asta are o idee mai bună decât a mea. Ia să-i zic eu că nu merge, înțelegi? Deci, încercați să nu stați prea mult cu oameni de genul sau măcar să nu le luați ideile în serios dacă vedeți chestii de genul ăsta, deoarece caracterul unui om se vede acolo. Bun. Mai departe, cum este viața nocturnă de Olanda? Eu nu sunt pe party-uri și chestii, deci pentru mine este o viață destul de chill în Olanda. Pentru alții poate să fie mai bezmetică, deoarece poți să găsești ce vrei tu aici în Olanda. Da? Poți să găsești ce vrei tu, de la party-uri, de la distracție, de la chill, locuri chill, mers pe jos, natură, chestii, așa, și la altele, ok? Depinde ce tip de personalitate ești, da? Găsești tot ce vrei tu aici în Olanda. Bun. Bun, mai departe, Forța Daniel zice aici, Smoke Black, am zis că nu vă țin prea mult, dar uite, am intrat în anumite subiecte și când intri și sunt întrebări bune, putem discuta. E ăsta fake out aici pentru Bitcoin? Din nou arată similar cu ce s-a întâmplat aici, că vă place sau nu, dar arată un pic similar. Acum, dacă e similar, va corecta înapoi la 118 sau 120, vom vedea săptămâna viitoare. N-aș fi șocat să se ducă din nou un pic sub 120 aici. Ok, având în vedere că din nou am făcut un all-time high, dar uite ce all-time high e. Ai avut aici 1, ai avut aici 1, altul și aici încă 1. Ai 3 all-time high-uri, dar toate ciupite. Așa se numesc, ciupite, adică ciupești all-time high. Și mai e o problemă, altcoin-urile n-au ținut pasul aici, uite, vezi? Ai făcut all-time high, Ethereum nu s-a dus până aici. Adică nu s-a dus până în 4800, nu s-a dus până în 5000, nu s-a dus până în regiunea asta. Cumva piața în continuare planează pe ideea respectivă că nu știu ce se va întâmpla când se va deschide acest guvern. Dacă va pica piața sau nu, sau dacă deja investitorii fac exit. Acum, insiderii, este adevărat că vând mai mult în momentul de față decât au făcut-o în cazurile precedente și aici ne referim la bursa americană. Asta nu înseamnă că topul va fi pus imediat. E un red flag, ok? E un red flag, deoarece insiderii vând mai mult decât au făcut-o în perioadele precedente. Cei care mai au niște informații pe aici pe acolo, pare că unii încep deja să vândă din bursă, ceea ce e normal. Asta nu înseamnă că ești la final. Poți să mai ai un 10%, un 20% pentru bursa americană de aici. Ei de obicei nu vând neapărat topul, pentru că dacă ar vinde topul, ar intra pe niște radare. Știi ce zic? Și mamă, ăsta vând exact topul. De obicei, slow, vând și au un average de cele mai multe ori. Okay? Dar e destul de clar că în momentul de față ei încep să vândă. De obicei mai ai 3-6 luni de zile. În 3-6 luni se pot întâmpla în continuare multe, okay? În ceea ce privesc piețele financiare. De asta zic, da, e posibil să vedem o corecție aici. Putem să vedem deja s-a dus ETH 4492. Ulterior cred că vom merge mai sus, iar targeturile astea rămân aici, 5200 până la 5600. Dar trebuie să vedem o închidere peste 4600 la ETH și imediat analizăm și finalul de săptămână și tot. Dacă n-ați făcut cont danielniță.ro, aici aveți toate linkurile de care aveți nevoie în descriere. Tot aveți în descriere aici de la Exchange BingX, poți câștiga până la un Bitcoin, apasă acest buton, faci cont.
Patreon, ai 20% reducere în Patreon. Poți vedea aici, nu știu cât mai ține, probabil o săptămână această reducere. Poți vedea aici toate portofoliile mele pe care le voi updata săptămâna viitoare. Ofertă Bybit poți găsi aici. Plus acum poți să-ți comand și card de la Bybit. OKX-ul avem aici, în continuare avem promoția OKX, să termină astăzi, deci dacă n-ați luat-o, mâine se vor acorda premiile, încă mai aveți până mâine pe la 12, ceva de genul ăsta, imediat vă arăt. Imediat vă arăt, cred că mai sunt câteva locuri, nu știu, 5-6 locuri cel mai probabil, imediat să o găsesc și apoi mergem la analize de piață, imediat. Bun. Puteți găsi aici, o să vă pun puteți da follow și în secțiunea de patron, puteți da follow paginii ca să puteți comenta după ce faceți lucrurile de aici, deci puteți să faceți cont prin acest link. O să vi-l pun și pe el pe chat. Sunt 3 chestii pe care trebuie să le faceți. Da? Deci creați cont, depuneți minim 100 cu contul bancar sau cardul, nu știu dacă merge cu cardul, și efectuați o primă tranzacție. Nu știu, cumpărați ce vreți voi de pe exchange și luați o lună în Patreon garantat. Aici, dacă faceți asta până mâine la ora 12, lăsați UID-ul vostru și username-ul de pe, uite așa, cum ar să cineva aici, vezi? Bam, username-ul de pe Discord și UID-ul de pe Exchange. Bun, deci până mâine încă mai aveți și promoția asta și mai aveți aici câteva. Aveți VPN discount 70% la NordVPN, aveți mărci și dashboard aici, totul găsiți pe danielniță.ro, apăsați click aici, mergeți și la secțiunea de shop, aveți shop-ul aici și găsiți și merchandise-ul ăsta pe care l-am pe mine. Și e foarte calitativ, adică l-am de, cred că, un an și ceva, foarte, foarte bun calitativ. Le găsiți aici și tricouri și ce vreți voi. Aici cu Jerome, dacă vreți ăsta din spate, le găsiți aici pe toate. Avem și platformă cripto românească, XFI, prin care la fel puteți cumpăra criptomonede, investiți în acțiuni și ETF-uri pe eToro, reglementate la nivel de Uniunea Europeană, portofol rece, trezor și ledger le găsiți tot aici și, desigur, Instagram, Real Daniel Niță, dați click aici. Twitter, la fel, tot aici. Țineți cont că sunt roboți cu numele meu sute. Deci dacă vă dă cineva mesaj să vă bage nu știu ce grup de investiții sau să vă propună ceva și să vă promite ceva, nu sunt eu, ok? Bun. Sailor a anunțat că nu cumpără săptămâna viitoare. Păi da, de asta probabil și corectează un pic piața. Niciodată nu e bine. Când Sailor cumpără, tot corectează piața. Când Sailor nu cumpără, tot corectează piața un pic. Bun, o corecție e normală. Acum, dacă ne referim la ETH, cât poate să meargă această corecție, ar putea merge un pic dacă ne raportăm de aici până unde a avut top-ul în regiunea asta, care e o regiune de rezistență și vorbeam asta în Patreon. Adică nu e niciun șoc aici. Dacă vine până în 4300, nu zice nimeni nimic și face aici din nou un bottom, adică ceva de genul ăsta. Corectează până aici și apoi de fapt împinge regiunea asta după 15. Vă ziceam că timeline-ul meu pentru all-time high pentru Bitcoin, dar și pentru celelalte piețe, și aici mă referam la ETH, este 15 octombrie, 15 noiembrie. Rămân la ideea asta chiar dacă Bitcoin a făcut din nou un all-time high și îl putem observa încă o dată aici. Dacă ne uităm pe Bitfinex, 125.700, depinde pe ce exchange te uiți, ok? Unele au o sumă mai mică, unele au o sumă mai mare, depinde. Bun. 2 secunde să văd dacă s-a mai întâmplat ceva la nivel de știri. Ne uităm imediat. Nu. Stablecoin market boom. 300 de miliarde, da, stablecoin-urile vor continua să crească, asta e destul de clar. Bun, piața corectează un pic, dar nu e nimic wow aici. Vedem că Bitcoin imediat recapătă. Dacă Bitcoin ar corecta spre 120.000, n-ar fi nimic wow. Ulterior, cred că va merge la target. Targetul fiind 133. M-ați întrebat în live-ul precedent dacă vom închide gap-ul de la 111. V-am zis că din punctul meu de vedere nu. Din punctul meu de vedere, mai repede vedem 133.000 decât închiderea acestui gap. Și pare că merge bine. Acum, știm foarte bine că erau multe teorii pe internet că ăsta se face sub 100.000. V-am zis, improbabil să ducă sub 100.000 aici și vom face all-time high. S-a dus. Acum, la ETH, știți că erau multe teorii că se face la 21 EMA. V-am zis, n-aș vrea să văd 21 EMA și nu văd asta. Am zis că maxim văd o incursiune mică sub 4.000, dar recăpătată imediat, ceea ce s-a întâmplat. Când vedem că n-am închis nici măcar o candelă de weekly sub 4.000 aici. Foarte bine. Foarte, foarte bine și hai să discutăm despre weekly, dacă toți suntem aici.
nu poți să fii beriș pe așa ceva. Deci ai avut o candelă aici care n-a atins 21 EMA și foarte bine că n-a făcut-o, n-are voie momentan acolo, adică n-are voie în direcția asta 21 EMA. Poate să o atingă după cum ai zis, după ce se duce peste 5.000-6.000. E ok, poate să o atingă după, nu e niciun fel de problemă. Dacă ne uităm la închiderea de săptămână, putem să vedem regiunea de 4.449 importantă sau hai 4.500, o închidere peste regiunea asta, e interpretabilă bullish aici pentru ETH, ok? Interpretabil bullish aici. Dacă nu se redeschide guvernul american săptămâna viitoare, e posibil ETH să tindă spre range-urile astea săptămâna viitoare. Să vezi undeva 4618 până în 4791, poate chiar să întindă all-time high aici. Dar nu știu dacă o să poată imediat. Probabil all-time high, adică 5000 plus, că toată lumea vrea asta, când se va întâmpla 5000 plus, e foarte posibil să se întâmple fie cu puțin înainte de FOMC care e pe 29, fie după. Fie după, dacă Jerome Powell încetează acel QT, e foarte posibil să vedem după acel 5000 plus și apoi ai target 5200-5600 pentru ETH. Momentan nu o văd, dar așa am zis și la Bitcoin, că nu văd neapărat până pe 15 all-time high și a venit mai devreme. Ia uite, aici. E greu. Direcția contează, adică direcția macro contează. La micro e un pic mai complicat. La direcția macro în continuare. Rămân la aceeași idee, așa arată ETH. E lângă all-time high, nu pot să fiu bearish, mergem cu trendul în continuare este prietenul tău. Acest week pe care l-am văzut aici e unul fenomenal, deoarece a scăpat de niște longuri aici, mai ales în zonele astea de lichidare. Această săptămână pe închidere arată foarte bine, deci nu pot să fiu decât taur aici. Timeframe-urile mici, pe de altă parte, auzim despre micro, dacă avem ceva probleme aici, ne uităm și la RSI imediat. La micro, da, poți să corectezi 4468, poți să corectezi chiar și pe 200 moving average aici, cum am zis, 4350, 4300 nu știu, dacă vezi la zona asta ai putea, hai să vedem dacă face sens, sau are sens, ca să vorbim mai corect gramatical. Îmi pare că ar putea aici, având în vedere că RSI-ul e un pic instabil în direcția asta, stocasticul la fel un pic pe timeframe-urile mici și MACD arată bearish. Deci ai putea să vezi, nu știu, mâine probabil poate o încercare în direcția asta de aici, dar eu cred că va fi cumpărată. Și apoi din nou vom încerca peste 4600 după jumatea probabil săptămânii viitoare. Daily-ul e foarte important, o închidere daily 4600 și se poate observa de ce cu ochiul liber aici, da? 4600, dacă mergem înapoi pe Coinbase, se poate vedea regiunea asta, a fost rezistența aici ți-a găsit rejectarea în 4270, a fost rejectarea aici, odată ce ai urcat un pic peste, n-ai putut să menții, iarăși rejectarea te-ai dus pe urmă până în 3820 și din nou ești la nivelul ăsta. E posibil să vezi ceva de genul ăsta, dacă ne uităm la niște EMA-uri, uite cât de bine se poziționează aici, 921 EMA, e posibil să vezi o corecție spre 9 EMA, ține spărat, dar pentru următoarele 2 zile ai regiunea de 4385 relevantă și ai regiunea de 4350 relevant aici și apoi, bine, ai cross între 9-21 EMA, se poate vedea linia albă, linia roz, excelent aici, dar poate vrei un retest în regiunea asta să vezi dacă buyerii chiar sunt acolo și e posibil să vină după rejectarea asta pe care am văzut-o de aici, e posibil să vină un retest aici și ulterior să poată să împingă regiunile de peste 4600 și ulterior all-time high, care poate să fie undeva după 20 octombrie. Asta ar însemna că party-ul fie la final de octombrie, fie la început de noiembrie, e o probabilitate foarte bună aici ca să spargă 5000. Acum, nu cred că nu va sparge 5000, adică probabilitatea în continuare este favorabilă taurilor și se poate observa de ce. Și-a găsit suportul la 100 EMA pe daily, linia albastră destul de bine. Favorabil atâta timp cât nu vezi o continuare sub 3800 și la daily și atâta timp cât nu vezi tot regiunea asta de 3500. Deci astea două zone, 3800-3500 sunt cheie pentru a rămâne tauri aici, deoarece trendul de când s-a schimbat aici este prietenul tău și în continuare piețele au tendința să meargă după trend. După cum se poate observa și în sus și în jos. Momentan ești în trend up, ok? Iar asta ce se întâmplă aici seamănă mult cu ce s-a întâmplat pe Bitcoin la început. La început de 2022-2023, ok? Seamănă foarte puternic, foarte puternic. Plus că la ETH sunt lucruri bune în continuare și poți să te uiți la asta, sunt aceste ETF-uri, mergi pe coinglass.com la secțiunea /ETH/ETF, se poate vedea aici liniuță ETF, da, în regiunea asta, și poți să observi că de 4 zile au revenit băieții. 4, chiar mai multe, 1, 2, 3, 4, 5 zile.
Și de la rând de inflow-uri aici pentru ETH. Bine, de-aia și prețul a recăpătat aici, deoarece s-au pus foarte multe. Vezi, ieșiri aici, ieșiri. Acum au venit băieții și au luat și mai mult. În final, totalul, putem să vedem 4 milioane aici de ETH. Dacă ne referim pe USD, 14 miliarde. Deci 14 miliarde au luat aici ETF-urile, începând de când se tranzacționează acest ETF. 14 miliarde. Printre cei mai mulți, 13,8, 13,7 se poate vedea a luat doar BlackRock. BlackRock nu ia degeaba. Clienții celor de la BlackRock nu iau degeaba. Știu ceva. Știu că ceva se va întâmpla aici cu ETH probabil în perioada viitoare, având în vedere că din nou flow-urile astea sunt foarte bune. Au manipulat aici un pic, îți dai seama, pentru a merge sub 4000, aici au revenit din nou. Nu știu dacă ETH se va mai tranzacționa sub 4000. Probabilitatea e să nu. Adică probabilitatea e să nu, gen pe termen median. Sub 4000 n-ar mai trebui. După cum vă ziceam aici, când era la 3900, v-am zis că probabilitatea e să nu-l mai vedem sub 3000. Când era aici, în zona asta, la 2700, v-am zis că probabilitatea era să nu-l mai vedem sub 2000 și n-are ce căuta acolo. Din nou și aici probabilitatea e să nu-l mai vezi sub 4000 pe termen median. Termen median ce înseamnă? 6 luni, un an. 6 luni, un an. Probabilitatea să nu mai vezi sub 4000 pe ETH și destul de bună, similar ca în cazurile precedente. Și vezi că istoria se repetă aici. Același lucru, și asta e coșmarul urșilor de care discutam în videourile, live-urile precedente, e că îți repetă. E de data asta diferit? Se poate vedea aici, da? Deci a picat un pic sub zona de 4000. Hai să mergem, se poate observa, da? Ai regiunea asta de aici, 4100. E pe 2 zile, de-aia arată așa. Bun, așa arată mult mai bine. Ai regiunea asta aici de 3500 și ai același range aici. Pare că se repetă istoria. Este? Va fi de data asta diferit? Nu pare. Nu pare, chiar dacă posibil să ai aici un mic pullback în range-ul ăsta. Nu pare că va fi diferit aici. Okay? Ai range-ul ăsta, ai range-ul ăsta, ai range-ul ăsta. Întotdeauna trendul merge, iar aici e foarte important acest nivel. Se poate observa, 4080. E foarte important nivelul ăsta, deoarece ai mai tranzacționat aici în 2024 și n-ai putut să ții suport. Momentan pare că ai ceva suport aici la zona de 4000, ceea ce este bine. Dacă te referi la macro, ești aproape de all-time high. N-ai cum să fie. Așa arată la macro. Deci așa arată. Așa arată macro aici pentru ETH, ok? Bun. Ce se va întâmpla dacă sparge 5000? O întrebare bună. Nu știu dacă ați spus-o pe chat, dar e o întrebare bună pe care ar trebui să vă puneți. Nimeni nu știe exact cât de sus poate să meargă atunci sparge 5000. Pentru că n-ai, dacă te uiți la VPVR aici, n-ai nimic. Odată ce urcă peste 5000, nu mai e nimic. Se numește Price Discovery. Am mai făcut asta? Da, am mai făcut. A făcut aici. Când a urcat peste 1400. Știai până unde se duce? Uite ce reacție a avut aici. S-a dus din zona asta de 1400 când a făcut all-time high, s-a dus 2000, a corectat înapoi un pic sub, vezi? Un pic sub zona de all-time high și apoi s-a întâmplat mutarea asta din 1300 până în zona de 4200. Rapid, da? Ori mai corectat din nou și pe urmă ți-ai pus topul aici la 4800 în regiunea asta pentru ETH. E foarte greu de spus cât ar putea merge aici, care ar putea fi targetul final, dar la intermediar știm foarte, foarte bine unde ar trebui să vândă. Ar trebui să vândă la 7300 măcar, dacă vrei să ai răbdare până acolo. 7300 unde vine 1618, destul de clar, și apoi ai 2618, tu de aici poți să vinzi până în 10.000, 11.000, suficient. Dar să mai rămâi măcar cu un 20% aici ar fi indicat. Că nu știi unde se duce, după cum ziceam. Poate se duce în 15.000, poate se duce în 20.000. Nu știi neapărat ce catalist ar putea avea aici peste all-time high și ce lipsă de lichiditate de pe exchange-uri dacă vin niște volume puternice aici pentru ETH. Okay? Știu că pare greu de crezut. De ce pare greu de crezut? Pentru că ce s-a întâmplat aici. Okay? Acest sideways, acest lateral de prin 2021 de 4 ani, acest sideways aici, care să zicem te-a tocat și pare că nu mai crezi, știi, că se poate întâmpla. Dar din nou dau acest exemplu al aurului care a făcut ceva similar. Și acum e la 3855, by the way. Și v-am zis că cauzele nu sunt alea pe care le vedeți pe internet, ci că au dat drumul, nu mai shortează băncile. Dar același lucru ai fi zis aici, ăsta asta 10 ani, deci aici ar fi fost durerea și mai mare și ai fi zis, bă, nu mai se duce aur. Și uite ce a făcut aici. Și uite ce a făcut aici peste all-time high. Mutarea n-a venit imediat. Deci chiar și când a făcut all-time high ăsta fake, vezi? A făcut all-time high aici fake în 2020, dar a venit pandemia. Aici s-a întâmplat ceva, știi? Adică n-a fost așa. Bam, pandemia, bam, s-a dus și mai jos, 1600 și apoi
Cup and handle. Am luat ceașca în mână și s-a dus. S-a dus. De aici. De asta zic, nu știi. Peste all-time high, nu știi ce se poate întâmpla cu un asset, deoarece n-are selling pressure. N-are și dacă nu mai există supply și demand, aici dacă nu mai există, să zicem, selling pressure, se duce ca lumea. Știu că poate s-a uitat, dar ETH probabil va avea o reacție de genul ăsta, cum a avut aurul. Deoarece pare inevitabil. Acum întrebarea e, va mai face încă o dată ceva de genul ăsta înainte să facă asta? Bă, nu-s Baba Vanga, nu știu. Ce știu aici în probabilitate de 70% că ăsta e aproape să intre în price discovery mai devreme sau mai târziu. Și targeturile sunt alea pe care vi le-am zis. E vorba doar de răbdare și dacă ăsta mai corectează și macro îți mai dă oportunitate, bă, trebuie să iei de picior oportunitatea aia, nu știu. Te duci, faci rost de bani, de habar n-am de unde, dacă vrei să investești și vezi oportunitatea. Nu că zice Daniel Niță, da? Bun, cum a fost aici. Încă mulți plângeau. Daniel, când mai face all-time high? Și eram chiar, țin minte și acum în Patreon, și explicam unei persoane, cred că era de gen feminin, și explicam, ok, da, a picat. Targeturile noastre pentru 2025 erau la all-time high. Nu s-a întâmplat, s-a dus la începutul anului invers. Și am întrebat-o, ai suficient ETH ca să te plângi că nu e la all-time high? Răspunsul a fost nu. Și a zis, păi atunci, de ce te plângi că e la 1300? Dă-i drumul la cumpărare. Pentru că o să vezi că în momentul când piața o să-și revină, o să vezi diferențele. Ok? Deci dacă se ducea de aici la all-time high, nu prea se întâmpla nimic cu portofoliul ei. Făcea, nu știu, din 3.000, 5.000, ceva de genul ăsta. Dar aici, dacă ar mai fi luat ceva, nu știu dacă a luat sau nu, decizie personală, ok? Aici ar fi acumulat sau aici ar fi avut mai mult și poate aici s-ar fi simțit mai bine. Dar asta zic. Vorbeam de mentalitate. Poți să iei această cădere ca pe ceva negativ de aici și hai să facem, nu știu, acest exchange. Poți să iei această corecție pe care ai o aici ca pe ceva negativ, să zici ce mi s-a întâmplat mie, și poți să iei această corecție aici ca oportunitate, chiar dacă poate nu mai ai bani prea mulți, că poate ai investit aici prea mult, adică în 2500, dar măcar ceva probabil ai. Dacă ai bani de cola, dacă ai bani de, nu știu, țigări, dacă ai bani de orice altceva, înseamnă că ai bani să bagi aici ceva, nu? Presupun, în regiunea asta de aici. Deci da, depinde cum o privești, poate să fie dezastru sau poate să fie oportunitate. Întotdeauna dumpuri de genul ăsta sunt oportune. Okay? După cum se poate observa aici, după cum se poate observa aici și în alte cazuri, ok? Dumpurile în general, mai ales venite pe frică, sunt oportune. Acum, că poate să fie un dump care probabil să stea 4 ani în lateral, se poate întâmpla, trebuie să fii pregătit și pentru scenariul respectiv, cum s-a întâmplat la aur 10 ani în lateral. Dar aurul totuși a urcat foarte mult în perioadele trecute. Deci nu puteai să zici, mamă, stă 10 ani. Păi a urcat foarte mult, a urcat cum a urcat Bitcoin. Ce, Bitcoin nu va sta la un moment dat 5-10 ani într-un lateral? Ba da, nu de aici cel mai probabil, dar de mai sus da, când va atinge trilioane în capitalizare va sta și ăsta mulți ani de zile în lateral și nu va mai fi sexy pentru retail, pentru că va fi ca aurul. Va fi aur, chiar aur 2.0 și la volatilitate. Bun. Americanii vor cumpăra pe 5K, așa au cumpărat și BTC peste 70. Nu știu dacă neapărat americanii, dar majoritatea oamenilor așteaptă să vadă niște confirmări ca să cumpere sau așteaptă să vină hype-ul ca să cumpere și nu le plac zonele astea de aici. Și mulți se panichează în loc să gândească și invers la nivel de oportunitate. Bun. Cum o să performeze altcoins după ce trece de de 5K? O să dea drumul la motoare sau fac dump pentru a 200-a oară? Întrebare foarte bună. Istoric, de obicei ar trebui să dea drumul la motoare după ce ETH urcă mult peste all-time high. Acum, poate să fie diferit de data asta, orice se poate. Poate să fie diferit de data asta și nu toate altcoins dea drumul la motoare. Și aproximez că nu toate altcoins vor da drumul la motoare. Va fi o creștere în tandem la un moment dat? Cel mai probabil da, venite dintr-o lichiditate prea mare în piețe. Asta nu înseamnă că monedele care n-au performat până acum absolut deloc vor mai face all-time high. Am discutat în videourile precedente, în live-urile precedente. Deci așteptările tale trebuie să fie joase dacă moneda ta n-a avut măcar un raliu sau o performanță notabilă până acum. Okay? Dacă a avut, da, poți să te aștepți în continuare la lucruri bune de la monedele respective. Dacă ele sunt aproape de all-time high sau măcar peste jumatea unui all-time high, nu știu, la Cardano de exemplu, poți să te aștepți că poate să ducă spre all-time high, cum s-a dus Ripple. Nu știu, dar la ceva ca Evo nu poți să te aștepți că se duce la all-time high, că ai fi în iluzie, în deziluzie ai fi acolo. Bun, mergem mai departe imediat.
Imediat. Știu că începe și FCSB-ul în câteva minute. Bun, Daniel, te salut tot, sper poate mai spui odată povestea cu copacul. Am mai spus-o, momentan nu cred că e momentul, dar dacă ai auzit de aia înseamnă că o știi. Bun. Sandor, nici Ceaușescu nu a crezut că o să cadă, așa că nu zi niciodată. Da, nu. Oricât de sus poți să fii, poți să cazi. Și de obicei când crezi că nu poți să cazi, atunci cazi. Bun, văd aici că zice cineva ceva interesant pe chat, imediat ne uităm, zice așa. Bun, salut Daniel, dezbate te rog acest aspect foarte important. De la vârful BTC din 2017 la vârful din 2021 au trecut 1024 de zile. De la vârful din 2021 la cel din 2025 a trecut 1425. Sunt sigur că ai văzut asta undeva pe internet. Pentru mine e egal cu 0. Pentru că dacă tu o știi, înțelegi? Piețele, dacă ceva, asta vă explicăm și de dominanța BTC și de BTC în ciclul viitor. Când cineva știe că ceva se va întâmpla exact la fel, cel mai probabil nu se va întâmpla exact la fel, ci se va întâmpla diferit. În ciclul de 4 ani pe Bitcoin nu vor mai merge la fel, cum nu au mers nici cele pe aur, au mers o perioadă, probabil nu au mai mers, poți să te uiți, la așa va fi și aici. Cu cât crește capitalizarea unui asset, unei acțiuni, unei criptomonede, cu atât va fi mai diferit în zona în care el se va tranzacționa și modalitatea în care se va tranzacționa. Uite, și la început și asta ține și de cum urcă ciclul, să zicem, unei industrii, unei companii, a ce vrei tu. Prima dată ești la bază unde nu prea cunoaște nimeni. Când nu cunoaște nimeni sau puțin, ai o reacție rapidă. Ok. Pe urmă, când încep să cunoască mai mulți, reacția e în continuare mare, adică asta e curva, da? Curva merge, încă merge în sus, așa, pe urmă cunosc și mai mulți, curva merge în sus, dar mai greu, că e cu mai mulți în spate, eu ți-o explic simplu. E cu mai mulți în spate, știi, că merge racheta, merge, totuși, pe urmă, nu mai ești în zona de hype, deoarece toată lumea o cunoaște, toată lumea știe despre ea. Ei bine, cripto este la nivelul ăla în care e un pic mai greu de dus, pentru că deja majoritatea oamenilor știu despre cripto. Ai nevoie de o nouă paradigmă sau ai nevoie de o nouă generație care să afle despre cripto. Generația aia Z, care încă mare parte a ei n-a aflat despre asta. Deci încă ești cam pe aici, adică nu poți să o duci. Că ar mai putea avea un val, da, dar probabil nu va veni pe Bitcoin, pentru că Bitcoin va fi greu. Adică Bitcoin deja multă lume știe despre Bitcoin, deja e Bitcoin în capitalizare de peste 2 trilioane. E greu de dus. Adică e greu de cum a fost la aur. E greu să-l duci, să tot îl duci. La un moment dat ai nevoie de foarte mulți bani și de o lichiditate continuă și la un moment dat cei care au investit în momentele oportune vor zice și ei, bă, vreau să vând. Că e aur, că sunt acțiuni, că e orice ceva de genul ăsta. Și atunci ciclurile tale se vor desfășura mai diferit. În ceea ce privește Bitcoin, în ceea ce privește Ethereum, în ceea ce privește calculul, se va desfășura mai diferit față de ce ai văzut în trecut. Cu 1400 de zile de la top, poate să fie 5000 de zile, poate să fie 3500 de zile, poate să fie 7000 de zile. Adică e din ce în ce mai dificil de atins, să zicem, cu cât evoluezi. Și atunci orice pleacă așa și orice se termină așa și ulterior așa. Ok? Și ulterior, dacă, nu, curba aia de oportunitate, dacă vine ceva nou, o nouă paradigmă, noi persoane care să fie interesante, o ia din nou așa. Dar momentan noi suntem la finalul unui ciclu economic, în niciun caz la un început de ciclu economic. Deci te poți aștepta că să fii undeva pe aici, adică e greu de dus, știi ce zic? De asta e foarte probabil că aceste cicluri să nu fie similare, adică dacă ai văzut asta în 2017-2021, plus că n-ai un sample suficient de larg. N-ai că nu poți să te uiți, ai două cazuri. Asta contează absolut deloc în piețele financiare. Două. Trebuie să ai 10, 15 cazuri, trebuie să te analizezi 50 de ani, 100 de ani ca să poți să ai o reacție mai... Eu zic adevărul. Deci dacă te iei doar după asta și vrei să faci un exit bazat doar pe asta, o să fii nemulțumit mai devreme sau mai târziu, că fie merge mai sus, fie pune topul mai devreme. În cazul ăsta e posibil să fie lăguit mai mult timp decât a fost în trecut. Ok? Bun.
Bun, mai departe. Când vine altcoin season, asta vrea toată lumea să știe. Când va veni altcoin season, jumate vor fi dezamăgiți. Bun. Deoarece am mai explicat de ce vor fi dezamăgiți. Targeturi prea sus, medii prea mari, ok, și nu toate vor performa la all-time high. Și atunci, dacă n-ai măcar, să zicem, un portofoliu diversificat și ai doar una, două monede sau trei de-alea de jos de tot, din ciclurile vechi, o să ai dezamăgire, ok? Sau dacă ai doar altcoin-uri, din nou, e deja dezamăgire dacă ai doar altcoin-uri, deoarece Bitcoin a performat, Ethereum a performat, Big Caps au performat și dacă ai doar altcoin-uri mici, tu n-ai performat, ok? Dar jumate vor fi dezamăgiți. Asta e inevitabil în piețele financiare. Cei care, să zicem, au un echilibru, cei care încearcă și nu-și pun toți banii într-un singur coș și toți cei care au ceva, să zicem, la nivel de procentaje în gândire, vor fi ok, dar depinde și cât vrei tu să scoți. Că unii vor să investească $100, să scoată 10.000. Nu se mai poate că vorbim de ciclul ăla. Vorbim de traiectoria, nu mai e aceeași, ok? La nivel de cât poți să scoți din aceste piețe. Ai nevoie de mai mult capital și mai mult knowledge. Acum toată lumea știe ce e un Bitcoin, toată lumea știe o analiză tehnică. Du-te în trecut, 2020, că știau. Puțini. Bun. Nu prea mai vorbește nimeni despre când o să vină altcoin season, deci îl miros deja. Da, o să vină din punctul meu de vedere, dar nu vor veni pe toate, că nu va veni pe toate, că n-are cum. Eu am aproximat 35% dintre monede. Din top 200 mă refer, că restul Dumnezeu cu mii, dar rămâne de văzut ce se va întâmpla cu ele. Bun. Sau Daniel, să intru în piață acum sau să aștept ciclul viitor? Alin Dragomir, depinde ce plan ai. Dacă planul tău e pe termen lung, cea mai bună zi în care vrei să intri în piață este ieri. Dar trebuie să fie pe termen lung, gen 5 ani. Dacă nu, ai vrea să aștepți niște zone de măcar corecție în piețe. Și ai avut la începutul anului câteva zone de corecție. Acum depinde în ce piețe vrei să intri. În ceea ce privește cripto, singura oportunitate, dacă un risc mai ridicat, în momentul de față, sunt altcoin-urile. În rest, ETH, bagi acum, depinde și de sume. Bagi acum, poți să faci 6.000, 7.000, 8.000 pe ETH. Bitcoin, deja eu am adus 50%. Mi se pare că e greu și spre final de ciclu. 133 poate să facă, 150 poate să facă, mai sus nu știu. Rămâne de văzut. BNB-ul deja e la 1000, a fost 600. Poate să mai facă 2000. Dacă te încântă un 2x, depinde. Okay? Dar dacă gândești pe termen lung, cea mai bună decizie e să intri ieri și să intri în lucruri solide dacă ai un risc scăzut. Dacă ai un risc mai ridicat, poți să intri într-un lucruri mai speculative, fă-ți acel chestionar danielniță.ro, vezi care e riscul tău ca să nu plângi mai târziu. Bun. O să mai vedem pe de la 60.000 peste 50 ani în bear market-ul viitor. Eu zic că pe la 70.000 o să fie zona de subsol pentru următorul bear. Ce cred că se va întâmpla cu Bitcoin am mai discutat. Cred că volatilitatea va fi mai scăzută în materie de corecții, dar și în materie de urcări. Și atunci pentru retail o să fie cum este aur acum pentru noi. Adică irelevant. Nu mai investește nimeni acum în aur, nu? În 10 ani numai cei cu bani vor mai investi în Bitcoin. Încă restul nu vor mai putea, deoarece va fi prețul mai mare, cum e la aur acum, și nu vor să fie atât de interesant de investit în el, pentru retail. Pentru ceilalți o să fie în continuare foarte important de investit Bitcoin în următorii 10 ani. Dar pentru retail nu. Volatilitatea scăzută nu mă atrage retail-ul. Faptul că nu mai crește atât de mult nu mai atrage retail-ul, deci nu o să mai fie atracție pentru el la retail și probabil după următorul ciclu nici ETH nu o să mai fie atractiv pentru retail. Deja oricum începe să nu mai fie atractiv. Vedem, probabil chestiile tokenizate vor fi atractive pentru retail în următorul ciclu și pe asta pariez. Că se va tokeniza scaunul sau se va tokeniza paharul lui Daniel Niță care va ajunge la trilioane, rămâne de văzut. Dar mania probabil va fi în tokenizare în ciclul viitor. Și nu știu, acțiuni tokenizate, chestii tokenizate, real estate tokenizat, dar de diferite forme. TikTok tokenizat, habar n-am ce nebunii or să mai fie. Bun. Bun, Ordinals NFT, te rog. Nu cred că Ordinals NFT ar mai putea avea, să zicem, o reacție cum a avut în 2020-2021 la nivel de urcare. NFT-urile în general nu cred că vor mai avea alea vechi. Astea mai noi, cu ceva mai multă utilitate, ar putea fi interesante.
Dar Ordi, moneda, arată interesant, am mai discutat, arată la un bottom. Bun, deci singura chestie, să zicem, de a avea în momentul de față un potențial de investiție, dacă te referi la cripto, sunt altcoin-urile, pentru că ele sunt în groapă. Problema cu ele e că nu toate vor urca în altcoin season, trebuie să știi cât de cât să le alegi, trebuie să știi cât de cât să intuiești anumite zone de analiză tehnică, să vezi care arată mai bine decât celelalte pentru a poziționa. Că unele dintre ele vor urca destul de bine pe zonele astea de hype, de tăiere de dobânzi, de lichiditate extra și toate cele. Ar trebui să aibă o expansiune, ok? Și ai putea, dar trebuie să pupe cu riscul pe care îl ai. Dacă tu ești o persoană care n-ai risc și nu poți să-ți asumi risc și te doare când îți asumi risc, nu poți, n-ar trebui. N-ar trebui, că pe urmă vei fi dezamăgit dacă nu-ți iese, să zicem, o investiție pe care o ai, pe care o faci. Bun. O analiză pe ENA, te rog, mai sunt șanse de 0,47-0,51. Ne uităm imediat la ETNA. Sau Daniel, crezi că va fi ETH în următorul bear market? Păi momentan trebuie să vedem cât urcă ETH în ciclul ăsta ca să îți spun. La Bitcoin cumva am o teorie deoarece a urcat aproape dublu față de all-time high. Nu e nici ăla la dublu, dar e aproape dublu față de all-time high-ul din 2021. Bun. Mai departe, cele R2 crezi că o să performeze bine. La LR2 am Arbitrum și cu ZK. Astea două cred că vor avea o performanță decentă. La ZK riscul mai mare, dar și reward-ul ar putea să fie mult mai mare, deoarece ai spațiu de manevră, vorbeam de capitalizare. La Arbitrum riscul un pic mai mic și capitalizarea un pic mai mare, riscul un pic mai mic, da? Dar performanța poate să fie și acolo. 1,2, 1,5 $, 2. Bun. Manta e pagă, vă să te mulțumești dacă faci break-even. Da, este și multe, adică nu doar Manta. De asta Manta și celelalte sunt pe un portofoliu de risc cu foarte puțin din portofoliu dacă tu ai un risc scăzut. Dacă ai un risc mai ridicat, poți să bagi tot în ele și atunci e, fie la bal, fie la spital, gambling, total. Bun. Când vedem altcoin Total 3 new highs? Păi nu cred că e departe, hai să ne uităm aici la Total 3. Asta la Total 3 și apoi mai facem un overview imediat. Bun. Total 3, 15 trilioane pentru Total 3 aici. Eu zic că nu e departe și ăsta arată foarte bine. Singura întrebare e dacă mai corectează o dată sau se duce direct de aici. Asta doar Baba Vanga știe. Dacă ar fi să zic, din punctul meu de vedere, se va duce direct de aici. Adică din regiunea asta, deoarece arată foarte bine structural. Astea sunt grafice bune structural și vrei să le cauți de obicei. Fie că e cripto, fie că sunt acțiuni, fie că e orice. Da? Ai avut reacția asta 2017, growth, prima zonă de urcare pentru ele, 2017, ai avut o reacumulare din 2017 până în 2020 3 ani, dacă pui 2021 4, ai avut reacția peste all-time high, același tip de reacție pe care îl vedem aici de reacumulare pe 4 ani de zile și acum aici lângă all-time high. Un grafic excelent. De asta nu pot să fiu bearish nici măcar în materie de altcoin și de asta zic că se va întâmpla altcoin season-ul având în vedere cum arată Total 3, care arată gata. Arată gata aici de explozie. Dacă Jerome Powell oprește QT-ul și dacă mai taie dobânda de câteva ori, probabil ăsta va exploda. Acum, teoria poate să fie că e la anul și să vom face un price-in că va tăia Trump, nu știu, 100 de puncte de bază în iunie, habar n-am. Ceva de genul ăsta și atunci poți să ai un price-in, nu știu, din aprilie, mai până în iunie-iulie, în care ăsta să ducă, nu știu, 2,28, 3 trilioane, habar n-am. Regiunea asta, ai un target undeva la 1,67 și apoi zona de blow-off 2,5 până la 3 trilioane. Okay? De obicei se duce, odată ce intră, de obicei în price discovery se duce, dar asta se va acumula cu big caps care vor performa. Total 2-ul, că asta exclude Bitcoin și cu ETH. Total 2 arată și mai bine aici pentru că are ETH. Când ETH va sparge 5.000, ăsta se va duce. N-ai cum să fii bearish pe așa ceva. Numai un macro event poate să deturneze acest trend aici. Okay? Numai ceva macro, ceva negativ ar putea deturna ce se întâmplă aici. La nivel de acțiune de preț și crede-mă că oricine altcineva în afară de cripto nu se uită la aceste grafice. Nu se uită la Total 3, nu se uită la Total 2, nu se uită la aceste grafice. Puțin se uită. Și asta înseamnă că e edge.
Ce înseamnă? Multe altcoin-uri vor performa cel mai probabil bine în următoarele 6 luni. Asta înseamnă 6 luni, trebuie să dai timp aici, că nu poți, uite, dacă eram aici în regiunea asta, de 1.13, ziceai, mamă, se duce, faci, ok? Ai avut din nou pullback, dar a venit aici pe o chestie macro, că altfel nu vedeam acest pullback, pe o chestie macro, o știm foarte bine, tarifele lui Trump. Au venit, bum, a deraiat trenul aici în regiunea asta. Aici același lucru. Se poate observa, deraiat trenul, tot o chestie de macro. 2024 la final. Și aici la fel, o chestie de macro. Deci trebuie ca să deraieze din nou trenul ăsta din gară, să se întoarcă în gară, adică să mai aibă mutare de genul ăsta până în 813 aici. Okay? Trebuie să vină ceva macro, negativ, în regiunea asta în următoarele 3 luni. Chiar dacă se întâmplă asta, eu zic că 2020, deci chiar dacă se întâmplă asta la final de an 2025, eu zic că 2026 va arăta așa. Okay? 2026 va arăta așa, doar ce pare inevitabil. E un grafic foarte bun la macro și nu se uită prea multă lume din afara spațiului cripto aici, ceea ce e bine. E un edge aici în ceea ce înseamnă aceste altcoin-uri în regiunea asta aproape. Dar în regiunea asta înseamnă să crească, înseamnă big caps. Să vedem și dacă și small caps vor crește, dar eu zic că da, și ele inevitabil or să crească. Deja am văzut BNB-ul că urcă dominanța, dacă ne uităm un pic la ea aici, 59, un pic amenințătoare pentru că ETH e lag. E lag din nou. Bitcoin a făcut all-time high, te așteptai și mă așteptam ca ETH să fie 5.000. N-a fost. Partea bună e că ne-am lovit de 59-25 și rejectează de aici în primă fază. Asta e partea bună. Partea rea e că imediat. E posibil, cum am mai zis, cum am zis și la ETH, poate se duce un pic sub zona de 4.000, dar nu cred că va închide sub 4.000 weekly. N-a închis. La fel și aici. E posibil să o ducă în 60, dar nu cred că va închide peste 60. Și nici n-ar avea nevoie. Nici n-ar avea voie. Singurul caz în care Con va avea dreptate va fi numai în momentul când va avea un macro event. Ok? Atât. Că de asta a avut dreptate și aici când s-a dus ăsta. Am avut un macro event aici în regiunea asta când s-a dus. Că nu se ducea atât de sus dacă nu erau tarifele lui Trump. Are nevoie de un macro event ca să aibă dreptate din nou în materie de dominanță. În materie de ETH și în septembrie n-a avut. În materie de dominanță septembrie n-a avut. N-a avut. A mai avut dreptate în trecut. A avut. Ok, dar acum n-a avut. Acum vedem. A dat-o că în octombrie. Poate o dă în noiembrie după. Bun, deci dacă ne uităm aici 60, e posibil. Nu zic nu. Peste 60 ceva structural greșit. Înseamnă că se întâmplă ceva macro, un event, un tren, o deraiere, ceva, pentru a ajunge ăsta din nou aici, în zona asta, de peste 62. N-ar trebui să se întâmple, ok? Bun, acum, când e momentul să scăpați de altcoin-uri? Păi sub 50%, când se îndreaptă spre regiunea asta de aici. Mai e, de asta încă ai ceva oportunitate și e cam singura oportunitate momentan, realist vorbind, e în zona de altcoin-uri, dar trebuie să ai stomacul și riscul pentru așa ceva. Doar ce alea încă dominanța încă n-a făcut mutarea. Eu zic că inevitabil o va face, dar e un pic lăguit față de ciclurile precedente. Și de asta zic, aia cu topul la exact 11.000 de zile nu prea se mai pupă. Doar ce am avut lucruri diferite care s-au întâmplat în acest ciclu. Asta nu înseamnă că la macro nu se va întâmpla la fel. Adică vei avea din nou o corecție pe dominanță mai devreme sau mai târziu, vei avea din nou un altcoin season, vedem care performează, care nu performează, dar dacă altcoinul tău nu a performat cu dominanța la 50%, e pe minus, e pe plus, acasă îl execuți pentru că cel mai probabil nu o să mai performeze. Ok, bun. Mantriu nu ne interesează, vreau să văd UST.du și aici vă ziceam de un nivel, urmărim de mult, așa arată Mantriu. Așa arată Mantriu pe UST.d, deci na. Mai clar de atât, nu știu dacă poate să pară, adică arată foarte bearish. Weekly-ul la fel arată foarte bearish, 4.27. Dar magia nu se întâmplă până când în sfârșit nu dă drumul. Alți, vezi, regiunea asta de aici. Până când nu vine să spargă nivelul ăsta, 4.37. Până când nu sparge 37, foarte greu să vezi altcoin season. Aici poți să vezi all-time high de la ETH dacă se duce la 3.8, poți vezi 5.000 plus aici. Dar altcoin season nu. Altcoin season doar sub 37. Sub 37 putem vedea altcoin season și atunci avem două zone. Le corelăm, desigur. Ne corelăm cu total 3, corelăm cu prețul la altcoin pe care vrem să le vindem, corelăm cu 3.21.25. Asta e mult mai bună analiză decât să te uiți când Baba Vanga la 1400 de zile să pune topul. Asta e o analiză mult mai bună pe care vrei să o faci, deoarece
Ăsta nu minte de cele mai multe ori, ok? Dominanța nu minte, ăsta nu minte, graficul nu minte. Ce poate să mintă e faptul că e așa după ochi, 1400 de zile, 1400 de zile. Nu e niciun fel de relevanță dacă nu corelezi cu ce se întâmplă în piețe. Dacă Bitcoin nu face măcar peste 135.000, trebuie să corelezi cu multe lucruri pentru a putea spune ok, te îndrepți spre o zonă cât de cât euforică. Cu tăieri de dobânzi, cu macro, cu tot, ok? Bun, deci ăsta arată bearish în continuare UST.eu și pare chestiune de timp aici până când va ajunge în regiunile astea. Din nou arată mult prea bine ca să fie adevărat, e? Ia acest chat, mai derează vreun tren în perioada viitoare? Nu știu. Dacă nu mai derează niciun tren în perioada viitoare, lucrurile ar trebui să se așeze. Bun, și da, bun, la Cohen e un analist bun, că mereu îmi ziceți de el, e un analist bun. Ce nu-mi place la Cohen e că trebuie el să strige la fiecare că a avut dreptate. Și n-a avut nici el de multe ori, plus că asta omite să spună. De exemplu, acel band pe ETH zicea că se duce acasă. Păi el zicea că se duce acasă de când era aici pe analiză. Și casa lui era la $400, la 500. Ulterior, după ce s-a dus la 3000, a urcat casa. A urcat la 1200. Ulterior a urcat la 1600. Ulterior casa era pe la 1800. Acum zice de 21 EMA. Păi da, 21 EMA. A atins? N-a atins. Acum dacă atinge în 2 ani, are dreptate că o n-are, îți dai seama. Deci dacă ideea să duce aici, așa pot să zic și eu. Ethereum va atinge 21 EMA. Da, mersi, o să atingă. O să atingă. Dacă Ethereum se duce aici 21 EMA, vine aici și atinge 21 EMA, înseamnă că a avut dreptate. Asta nu-mi place mie pe internet de obicei, dar el e măcar la o zonă cât de cât mai așezată față de alții pe care îi mai urmăresc pe internet, care au, nu urmăresc, pe care îi mai văd inevitabil pe internet și au această tendință de a spune că au dreptate întotdeauna. N-ai dreptate întotdeauna, nu se poate să ai dreptate întotdeauna. Intri și în această chestie când ai o comunitate. Sunt două tipuri de oameni, dar în proporție foarte mare. Când ai o comunitate, comunitatea, tu vrei să pari un Dumnezeu, tu vrei să pari că întotdeauna ai dreptate, pentru ca oamenii să te urmărească mai departe. Că dacă tu zici ai greșit, oamenii zic păi ai greșit, papa, la revedere. Ok. Din punctul meu de vedere, e ok. Dacă tu ești aici să crezi că doar eu am dreptate și întotdeauna, nu e contentul tău. Găsești sute, mii de analiști care vor să zică de fiecare dată că au avut dreptate indiferent de situație. Mii, găsești pe internet. Okay? Dar mulți intră în această teorie că își pierd comunitatea, da? Că zic că bă, am avut o greșeală sau nu știu ce. Și intră în această spirală, știi? De a spune că au dreptate mereu. Dar mai e și o parte care vrea să-și manipuleze comunitatea. Manipuleze să creadă că întotdeauna are dreptate și să rămână acolo tot timpul. Dacă nu poți să rămâi cu Daniel Niță la greu, n-ar trebui să fii cu Daniel Niță la bine. Bun. Mai departe. Atunci USDT.D și BTCD corelate, avem direcția în piață sau mai e un indicator? Sentimentul, toate. Macro, prețurile, nivelurile de preț, pe Fibonacci, totul corelat, că asta facem aici. Bun. Mai departe. ADA la 1000. Probabil niciodată. Bun, hai să mergem mai departe, deoarece iar suntem aici 2 ore și 51 de minute. Am zis 2 ore, dar uite că iar m-am întins. Cum se face? Că se face, dar de întins iar m-am întins. Bun, a început și VCSB-ul, pleacă lumea să uite la meci. Bun, mai departe. Sunt cele mai importante, dar nu numai astea două. Nu, trebuie să le corelezi cu toate, că altfel n-ai cum să ai o analiză clară. Bun, mai departe, păi bine, oricum, îs fraierii ăia cei, nu știu, n-am văzut tot comentariu. Îmi blochează aici view ceva. Bun, mai departe. Oricum sunt fraierii aia care urmăresc pe acei oameni că le știu pe toate. Nici de la tineri n-ar trebui să luăm tot, dar bun, fără să gândim pentru noi. Exact, păi am zis-o de nenumărate ori. De nenumărate ori. Nu pot să am dreptate de fiecare dată și nu o să induc niciodată comunității că eu pot să am dreptate de fiecare dată. Bun. Hai Craiova! Nu te supăra, Daniel. Eu cred că o să bată FCSB-ul cu 2-1. Bun, hai să mergem la piețe. Hai să ne întoarcem aici. Deci, pe danielniță.ro găsiți asta, ar găsi și asta. Dacă mergem aici, bam.
Bun, hai să ne uităm un pic să vedem. Meme coin-urile încep din nou să scoată capul, inclusiv Pengu a pompat azi, era chiar 11%, dar de înapoi. Îți arată că momentan încă piața e nedumerită. Aici Bitcoin a făcut all-time high, dar din nou pare că a dat reject de acolo și asta nu i-a plăcut. Se poate vedea că probabil piața va corecta mâine sau noaptea asta, după cum arată. Pentru că nu i-a plăcut acea rejectare din zona respectivă și e posibil mâine să găsești ceva corecții, dar eu zic că zonele alea pe care vi le-am reliefat la ETH vor fi relevante de ținut minte. Bun, Fetch aici destul de slab în continuare, 0.58, cu toate că AI-ul crește, n-am mai auzit absolut nimic și chiar și dețin Fetch aici. Vedem, am o medie la 0.5 pe Fetch. Dacă se duce din nou 1.5.2, probabil o să scap de o bună parte din el, deoarece performanța a fost destul de slăbuță aici. Dar măcar ăsta a mai făcut niște all-time high-uri în trecut și a mai stat în lateral în trecut o perioadă până să facă all-time high. Deci îi mai dăm ceva șanse. Link-ul în continuare nu mă descotorosesc de el, cred că va performa bine 22 pe verde astăzi. Atomul cred că și el va scoate niște colți mai devreme sau mai târziu, dar dacă urcă peste 10, papa la revedere. TIA, la fel, 8-10, papa la revedere, cel mai probabil o parte, că nu o să vând tot, că nu știu niciodată, de la 10 să duce într-o 100. TIA, momentan la 1.5, dar nu face nimic. Mixul aici corectează $5, asta are votate extremă. Pengu în continuare bine, în continuare cred că vom da 6 cenți plus de la Pengu. Poate chiar mai mult aici pentru Pengu, de asta n-am vândut nimic. Hype 48, APT-ul, vă ziceam APT-ul că e interesant, deoarece face multe lucruri cu Binance-ul. Aici e posibil să folosesc APT-ul pentru a putea face să fie un contracandidat pentru celelalte Layer 1, cei de la Binance. Deci îl ținem pe radar, cu toate că n-am Aptos. Arbitrum în continuare într-o zonă de risc mai scăzut aici, mai ales sub 0.5 spre 0.4, risc scăzut în continuare, se lasă așteptat aici Arbitrum 1.8. Vedem, dacă mai corectează o să mai adaug la el pe orice corecție pe Arbitrum, deoarece cred că la un moment dat va avea o reacție și chiar una mare pentru Arbitrum. Bun, ce mai avem? Ave și asta cred să duce peste 500, îl vedem măcar peste 500, 500-600 la un moment dat. În probabilitate destul de bună. Ce mai e pe aici? SPX-ul am zis. SEI-ul în continuare mențin zona de 50 de cenți plus pentru SEI. În BNB-ul în continuare a atins primul target 1000, probabil va merge mai sus. Azi dăm și top 200. Ne dai satul în chat? Păi ce e așa greu? Tastează danielniță.ro. Uite-l aici, ce e așa greu. danielniță.ro, simplu. Azi dăm top 200. ZKO, dacă ar putea să facă cineva o surpriză din Layer 2, ZKO este acea monedă care ar putea să facă o surpriză frumoasă. Gen să performeze un 10x, habar n-am, din zonele astea de jos. Okay? Dar și riscul e un pic mai mare decât la arbitru. Și dețin în portofoliul de risc ZK. Dar în portofoliul de risc BIM 008 și ăsta ar putea să facă, s-a ținut bine, are și ceva volume destul de interesante. Farcoin, ăsta e pe gaming, un pic diferit. Farcoin-ul aici urcă și el 10%, dă un pic drumul la motoare. Move Celo aici, tot un layer 2, 0.43, urcare de 29%. Nu știu, poate cineva știe ceva aici pe Celo. De-a urcat atât. Teta dezamăgitor, peste 2, i-am zis papa la revedere, peste $2. Poate încep de la 1.518, rămâne de văzut. O parte din ea, deoarece dezamăgire, dar încă mai aștept, pe ea, nu vreau să vând momentan, nu știu, average-ul pe la cât mai e, spre 1 cel mai probabil. Jito Core Popcat 0.23, Camino urcă și cam atât. Dash-ul aici a revenit cu un pump, ăsta îl știu, îl analizam chiar și în videourile din 2018, dacă mergeți la mine pe canal pe Dash, era ceva nou atunci, dar tot slab o să fie în continuare acest Dash. Cred că e un pump de moment. Bun, hai să vedem pe 7 zile cum stă treaba. 7 zile. Bitcoin pe verde, 7 zile, 123.000 și Bitcoin și ETH cam același procentaj de urcare, se poate vedea în tandem. Mai mult BNB-ul aici a urcat 18%, SPX-ul a urcat 59% în ultima săptămână. Apoi a pus XPL-ul, ăsta e interesant. Poate o să puțunești ceva aici, rămâne de văzut, având în vedere că am pierdut un pic trenul pe celălalt, pe Aster. Meme Core corectează și el, l-am și pe ăsta pe listă. APT-ul a pus un 31%, Arbitru în continuare dezamăgitor, a pus doar 4%. În PIS-ul binișor, probabil ăsta va merge peste 20 de cenți încă o dată, sperăm 30-50 de cenți. Pump 16,57, Pengu a început să-și revină, ceea ce e bine, Suyu a pus 12% și
XMR pe privacy destul de bine. Pe 30 de zile, câștigătorul mix MNT-ul, ETH doar 5%, Bitcoin dublu aici pe ultimele 30 de zile, Asterul desigur 2000%, un pic sus, dar știm că astea care performează vor continua să performeze o perioadă de timp. Aurul a urcat, Pax Gold e același lucru ca aurul aici, destul de bine. Păi acțiuni, dacă ne uităm la o închidere, deci vă reamintesc, când atingem 5.000 de utilizatori, suntem aproape de 5.000 de utilizatori, o să vă mai puteți înscrie doar pe referral pe site, deci dacă n-ați făcut deja cont, o puteți face și ușor de făcut, având în vedere că vă puteți loga cu Google. Bun, mai departe. Pe bursă, hai să mergem pe 7 zile pe bursă aici, să vedem ce se întâmplă. Nvidia, 3,98 pe Nvidia, câștigătorul pe 7 zile, foarte bine, 187. Visa, Mastercard, pe de altă parte băncile toate roșii aici pe 7 zile. Apple-ul bine, chiar dacă iPhone-ul e așa cum e, a vândut cât de cât. Bine momentan. A vândut binișor. PLTR-ul, oricum am vândut din PLTR, dar mai am ceva de vândut dacă trece de 200. Meta, slabă. Netflix, știm foarte bine cancelarea pe Netflix aici, deoarece au băgat, zic ei, ăștia de pe internet, Elon și toți ăștia, propagandă cu transgender și chestii de genul ăsta. Și oamenii își cancelează, să zicem, aceste abonamente. Acum am văzut și eu câteva videouri, nu cred că și-ar avea rostul ceva de genul ăsta, ca să bagi unui copil care se uită la 7 ani, 8 ani, așa ceva. Adică n-ar trebui din punctul meu de vedere. Acum problema e mai mare. Părinții sunt principalii vinovați aici. Ar trebui ca copilul să știi la ce să uite copilul tău non-stop. Okay? Dacă nu știi la ce să uită, atunci înseamnă că n-ai control. Bun. Dacă ne uităm aici, Lilieli, astea performează bine partea de healthcare. Până la urmă, cred că vor trece aici acest buget. Probabil de asta și urcă atât de mult. Tarifele alea au fost amânate, din câte am înțeles, pe healthcare. Al lui Trump și de asta. De asta am avut ceva urcări aici. Da, împărțită un pic aici, dacă ne uităm pe 7 zile. Pe 30 de zile, totuși, povestea e un pic alta. E pe verde pe 30 de zile aici povestea, cu Nvidia foarte bine, cu Tesla foarte bine, 429 și Apple-ul foarte bine și băncile foarte bine. Adică ultima perioadă un pic așa am corectat. La calendarul economic pe care îl găsiți și pe el aici, o să avem și raportările financiare spre finalul acestei luni. Începem cu băncile la început, nu știu, cred că săptămâna viitoare vor raporta băncile, dar nu avem nimic de văzut aici momentan. Vedem dacă până la inflație vom vedea ceva. Dacă ne uităm pe săptămâna viitoare, aici nu vedem nimic momentan pentru săptămâna viitoare. Aici. Deci vedem dacă la inflație vom vedea în sfârșit ceva relevant sau nu. Bun, pe luna curentă, dacă ne uităm pe luna curentă, ce ar mai fi interesant aici? Non-farm core pe 15 putem vedea. Pe 15, dacă până pe 15 se deschide sau nu Guvernul Statelor Unite, deci vreo 2 săptămâni, cam așa. Bun, aproximativ. La raportări vom vedea ce se întâmplă pe luna asta și cu ce începem aici pe raportări. Desigur, băncile o să fie cele care o să raporteze și apoi vedem, uite, pe 14 JP Morgan, Goldman Sachs, BlackRock, dar nu e bancă, dar e fond, dar e un pic altceva, dar din aceeași categorie, și apoi restul vom vedea spre final. Netflix-ul pe 21 și restul, Tesla, mai vorbit. Le găsiți pe toate aici. Bun, și cam atât. Faceți chestionarul ăsta după ce vă faceți cont. O să mai bag unul aici, ăsta e pe cripto, o să bag și pe acțiuni și o să bag și unul un pic mai macro de făcut, ca să aveți 3 view-uri, să zicem, în ceea ce privește riscul pe care vi-l puteți asuma. E foarte bine de făcut. Dacă aveți oameni la început de drum, dați acest chestionar și site-ul de făcut. Bun, cam atât. Piața corectează, se poate observa aici un pic pe ultima oră, suntem în zona neutră, iar la fel și pe acțiuni, tot în zona neutră, chiar dacă S&P-ul e spre zona de all-time high. Bun, azi vedem finalul de săptămână, ca să nu mai zăbovim mult, mai facem live și miercuri, asta e clar. Finalul de săptămână, ce vrem să vedem aici hai să ne uităm pe alt exchange. Pe Bitfinex. Ce vrem să vedem aici la închiderea asta care va fi în aproximativ 6 ore? Nu vrem să vedem o închidere sub 4000, cât e aici? 4453. Deci n-are voie sub regiunea asta. Asta ar fi o închidere bună dacă am închide peste.
Dacă am închide sub bearish, probabil săptămâna viitoare va fi una extrem de volatilă pentru ETH și te poți aștepta la 4297 aici. Săptămâna viitoare dacă asta închide sub. Bun, dacă închidem chiar peste 4615, o închidere excelentă, te poți aștepta că merge spre all-time high. Ce cred că vom închide așa, iar săptămâna viitoare va fi în prima fază, ca să fiu destul de clar, bearish, adică vom vedea o încercare la 4379 în probabilitate destul de bună, poate una chiar în 4344 aici, dar mă aștept ca asta să fie un nou bottom pentru ETH, ok? Și după miercuri încolo să putem vedea din nou o reacție de genul ăsta. Aceasta e așteptarea în ceea ce privește ETH. Bitcoin, având în vedere că ETH și așa, e posibil și ăsta să vină, uite unde e nou EMA-ul momentan, e la 118.000. E posibil și ăsta, la început de săptămână, să vină spre regiunea asta de aici, adică să vină în range-ul ăsta, nu știu, 119, 120. Poate vine să retesteze ultima zonă de rezistență, pe care o vedem aici la 118. Vom vedea. Da, e posibil. Ulterior, probabil și ăsta va face all-time high și ne vom vedea la 133.000 în probabilitate bună pentru Bitcoin, care e următorul target. După 133.000, mai ai câteva nivele pe la 150, da, pe alea le vorbim după. Hai să vedem la un macro, la un micro aici ce zone ar fi relevante. Ai avea, am zis, 1618 și apoi da, ar fi 150.000, nu prea ai mai avea nimic peste 133.000, adică la nivel de reacții, ăsta ar fi. 149.000 ar fi următoarea zonă. Eu zic că de aici vom rejecta din nou pe la 130. Dar 130 pare magnet aici, 130-133 pare magnet în ceea ce înseamnă Bitcoin. Până pe 15 noiembrie, ca să o luăm așa. La dominanță ne-am uitat, hai să ne uităm și la niște altcoin-uri acum. Să vedem ce se întâmplă. Gold, am zis, termen scurt e posibil să fie benefică această încercare, dar vom vedea. Aici, poate cine știe, în sfârșit vedem și noi goldul peste $25. Hai măcar peste regiunea de 22. Și ar fi chiar bine dacă am putea vedea. Aici, ce e link-ul, să-l mai analizăm și pe el. Link-ul. Chainlink în continuare față de aceeași mutare ca aici, un grafic în continuare bun. În continuare bun aici pentru link atâta timp cât îți ține $20. Momentan ți-a ținut, a venit aici în 20, hop. Termen scurt un pic bearish, la fel ca restul. Se poate vedea, termen scurt poate corectează din nou 21.6. Hai să suntem un daily, ce se întâmplă. Pe daily ai rejectat 9.21 EMA-ul, pe daily e posibil să mai rejectezi până în 21.6 aici. Ulterior, cred că va face la macro all-time high, Chainlink-ul. Dar corecție termen scurt. Arbitru. Hai să ne uităm la arbitru. O închidere neutră aici pentru arbitru, ceva volum, dar slab. Ce zice asta? Zice că e posibil la începutul săptămânii, dacă restul corectează, să mai vezi încă o încercare aici. Să mai vezi încă o încercare aici. 0.42. Poate chiar și nivelul ăsta de 0.41. Să arate așa. Ok? Bun, cu dublu subsol, minim în urcare și apoi să ne vedem la 47 de cenți din nou și apoi să atace din nou 50 de cenți, care asta e zona pentru arbitrum relevant. La Ugly continuare n-arată rău ca poziționare aici, arată cât de cât decent, dar în sfârșit ai vrea un 50 de cenți pe weekly să-ți țină nivelul ăsta. Poate fi un reversal? Da, poate fi un reversal care ulterior să ducă în zonele superioare pentru arbitru. Okay? Arbitru m-aș mai acumula? Da, dacă s-ar duce înapoi, nu știu, 34-35 de cenți, dacă s-ar duce atât de jos, da. Momentan, 200 moving average, suportul a fost și aici, trebuie să-l țină aici. N-a ținut, uite ce s-a întâmplat după. Okay? Pe suport n-a ținut, s-a dus mai departe. Odată ce a ținut, uite. Deci 200 moving average e foarte important pe arbitru. A ținut suportul aici, bam, pe 200 moving average, a urmat asta. Deci e foarte important să țină linia roșie arbitrum. Deci dacă vreți să vă uitați ceva la arbitrum relevant, este linia roșie. Sau măcar să vezi cum ai văzut aici. Fake out, bam. Fake out un pic sub linia roșie, pe urmă să ți-o recapete cum ți-a făcut aici și mai departe. Dar e foarte important să nu te duci sub range-ul de 0.36 din punctul meu de vedere pentru arbitru. Aici. Bun. Bonk, da, mi-ai lăsat super chat. Nu mai lăsat super chat-uri că nu avem timp să le facem. Bonk.
Bonk, numai dacă apreciați live-ul puteți să lăsați super chat-uri. Bun, Bonk. Bonk seamănă mai mult la distribuție aici. Întrebarea e dacă va mai avea una, măcar o încercare aici. Rămâne analiza aceeași. Dacă vezi Bonk în range-ul ăsta, din nou e sell. Deci dacă vezi în sau peste, e sell. Întrebarea e dacă va mai atinge sau nu odată. Dacă piața, având în vedere că piața de-abia intră într-o regiune de hype, dacă te uiți pe total 3, nici ăsta nu e improbabil să mai aibă o încercare aici mai devreme decât mai târziu. Acum, pe termen scurt, se pot întâmpla multe. Se poate întâmpla să ai prima dată corecție aici, să faci ceva de genul ăsta. Dublu subsol, minim în urcare și de-abia apoi. Și asta înclin că se va întâmpla pe Bonk. Că în prima fază va atinge 0,00151 ca să fiu destul de clar și la obiect. Și apoi va încerca din nou zona asta sau un pic peste regiunea asta. Ambele zone de sell aici pentru Bonk. Sell, aș da eu. Bun. Sau Daniel, nu mă lasă să-ți dau un super chat. Nu știu de ce nu te las. Eu știu pe ce device ești. O avea VPN? Habar n-am. Probabil diferite motive pentru care poate să nu te lase. YouTube-ul. Bun. BNB-ul. E într-o regiune de sell? Răspunsul este da, depinde unde ai intrat. Dar 10-20%. Pentru mine nu o să fie aici sell, dar asta nu înseamnă că nu e pentru voi. Pentru mine o să fie 1500-2000 prima regiune de sell aici pentru BNB. Și apoi vedem ce se întâmplă și asta înseamnă că, la fel ca la ETH, și mi-asum dacă pică. Și pare că ar putea pica la început de săptămână, nu știu, 1122, 1100, habar n-am. 1089, regiunea asta. Totuși trendul e prietenul meu și merg cu el. Încărcă, dar asta nu înseamnă că voi n-ar trebui. Acum întrebarea e, dacă BNB-ul a făcut asta, nu face și ETH? Asta zic. Asta zic. Ce mai avem aici? Solana. Hai încă un high aici pentru Solana ca să pot să mai vând ceva din ea. O mică rejectare aici. Trebuie să închidă peste 235 ca să putem lua aici ceva pe Solana. Ai nivelul de 218, important. Hai să ne uităm un pic pe daily la Solana. Da, ai 221 și apoi 211. E posibil săptămâna la început să înceapă așa. Bun. De 30 de minute încerc să dau un super chat. Ce, nu vă lasă sau... Nu vă lasă YouTube să dați super chat. Uite, cineva a dat la început, acum nu știu de ce, poate. Uite, cineva a lăsat un super chat acum. Deci, se poate, unii pot, unii nu pot, habar n-am. Important este butonul de like, să o ducem la 1000, asta e important. Bun, mergem mai departe. XRP-ul stă aici în lateral, distribuție, mică distribuție aici pentru XRP. În range-ul ăsta, un 2.82 ar putea fi. Ar putea fi și la asta relevant. Am vorbit și de macro. Macro la date nu avem ce vorbi momentan. Am vorbit așa la mai macro, la targeturi macro. Zic, în continuare arată sexy aici. Întrebarea e dacă va mai corecta sau nu. Dar de sexy arată sexy. Orice analist tehnic ți-ar zice. Problema e că nu poți să rea 200 moving average, să luptă. Dacă arbitrum e peste, ăsta nu e. Trebuie să reia un 061 aici. Hai să ștergem acest grafic. Și să facem așa. În continuare arată sexy aici range-ul ăsta pentru ZK. Asta nu înseamnă că trebuie să vă băgați casa și apoi să plângeți. Ca zis Daniel Niță că arată sexy, ați băgat casa și s-a pierdut casa. Arată sexy din punct de vedere al graficului și probabilităților, deoarece arată așa. După ce ți-a făcut mutarea asta, acum e în lateral. Okay? Dar ca asta să arate super sexy, trebuie să spargă 7 ca să putem vedea regiunile astea. În continuare, cred pe probabilitate că vom vedea o reacție opusă aici. În range-ul ăsta pentru ZK și va încerca să recapete această mutare mai devreme sau mai târziu. Volumele are cât de cât. Aici ai 007. 007 foarte important, stă într-un range momentan. Termen scurt, dacă piața corectează, nici ăsta nu va fi din cărțile de povești cu zâne. Probabil va veni 051 aici, dar e foarte important să țină. De ce? Bam, bam. Ok. Bun, e foarte important o corecție intermediară mică și apoi să-l vedem înapoi în 0071. Dar ca risc, na, e ok aici dacă poți să-ți asumi riscul în range-ul ăsta. Apoi poți să faci anumite chestii. Pică sub 036, vin sau mai acaparezi aici ceva supply. Depinde ce tactică ai în regiunile astea pentru el. Dar din nou, targetul în zonele superioare ai putea să vezi până în 11 cenți, ulterior spre 22.
și ar putea fi cât de cât relevant la nivel de risc-recompensă la zonele superioare. Deep Book, ne uităm imediat. ENA, știu că sunteți fan la Etena. La Etena. În continuare nu arată prea sexy pe termen scurt. Dacă ne uităm aici, nu ți-a găsit rejectare la zona de suport care a fost în trecut. Aici, uite. Suport, bam, rezistență. De cele mai multe ori, după ce vezi așa ceva, îți corectează 0.52, dar poate 0.45-0.42 la Etena. Ține pe radar la intermediar nivelul ăsta și la micro nivelul de 0.52. Pare că va corecta din nou aici și va încerca ceva de genul ăsta. Bam. Bam. Și de-abia apoi mutare. Aici, ok? Țineți pe radar un 0.45-0.42 pentru Etena. Destul de relevant nivelul ăsta de aici. Se poate observa. Dacă punem și un VPVR, nu știu ce ne arată. Cam același lucru. Cam același lucru. S-a pierdut casa, zice Alex. Uite, casa nu mai e casa, alba-neagra. Alba-neagra, nu facem alba-neagra aici. Cine face alba-neagra o să fie dezamăgit. Bun, dacă ne uităm la BNB BTC, arată bine, probabil mai are un pic de mers. Deci BNB va performa mai bine ca BTC și în perioada viitoare. Vreau să mai mă uit la SOL ETH înainte să facem o ieșire aici. Ok, momentul adevărului săptămâna viitoare, dar îmi pare că va încerca din nou 0053. Ăsta n-ar avea neapărat voie să urce în nivelul ăsta, adică peste nivelul ăsta 062. Poate maxim aici. Dar ce ți arată asta? Ți arată că piața poate mai rămâne în continuare un pic exuberantă, dar în modul greșit al situației aici. Dar altceva nu prea arată. O, să ne uităm la astea sexy așa, nu? Uite, de exemplu, Asterul. N-am luat Aster, nu mă grăbesc, să sperăm că o să mai dea niște oportunități aici. Iar a rejectat 2.2, peste 2.2 aici. Hai să dea nivelul ăsta, 1.47, 1.2. A fost aproape aici, am fost aproape să iau ceva. Probabil aș fi vândut ceva aici, dacă, sau aș fi pus un stop loss break-even. Dar m-ar interesa la Aster aici, 1.42, 1.26. Continuare nu e neapărat imposibil să vedem, având în vedere maxim în scădere aici, nu e imposibil de văzut sub regiunea asta pentru Aster. Și apoi vedem dacă cine știe poate vine sub 1, dar nu sunt neapărat convins. N-avem ce să ne uităm la RSI la astea, că de-abia s-a listat. Analiză tehnică simplă e range-ul ăsta, ar fi interesant de văzut pe ceva poziționări aici. Și apoi range-ul ăsta ar mai fi 0.92-0.7. Astea două. Dacă mi-ar da la fel ca la SUI, aș fi fericit. Dacă îmi dă doar unul, e ok. Că iau aici. Dar momentan nu intru în pumpul ăsta. Și aici nu sunt convins încă că e o regiune de subsol pentru all-time high. Pengu, după ce a stat foarte bine și din nou s-a apropiat de zonele astea superioare, n-a putut să-l ducă în spate. Vezi, asta e problema. Altcoin-urile nu se țin aici cu Bitcoin momentan. Și asta e o problemă. Și pentru Bitcoin e o problemă. Dar măcar ăsta încearcă aici niște zone de subsol. Vom vedea. O închidere bună ar fi fost peste 3-4. Vom vedea. Nu mă grăbesc nici la asta. Dacă mi-ar mai da o dată, păi aș fi fericit să mai dea încă 3 luni de lateral. Știu că voi nu. Dar eu da. Aș mai fi un pic fericit dacă ar mai da 3 luni de lateral până la final de an și de-abia apoi topul anul viitor. Adică să mai vină ăsta odată aici. Ok? Piața să mai corecteze și apoi să vedem asta. Dar nu cred că se va întâmpla. Adică nu cred că se va întâmpla. Mi-ar plăcea, dai să mai vină odată până aici. Să mai plângă lumea odată, să mai iau încă o dată aici. Și apoi să pot să-l rulez mai bine. Că mai am ceva lichiditate. Să-l rulez mai bine din range-urile astea. Dar cel mai probabil nu se va întâmpla asta, ci va face maxim o mică cădere în 2.5, 2.3 și ulterior probabil se va duce din nou la all-time high sau se va duce direct de aici la all-time high. Bun, mai departe. Că multă lume așteaptă zonele alea în continuare. ULFI-ul slab, nu mă grăbesc, dacă se îndreaptă spre 10, 14, 10 cenți o să bag ceva în el, dacă nu. XPL-ul pare că vine într-o zonă relevantă, dar încă nu.
72-43 de cenți. Hai mai jos. Hai mai jos. Ori din continuare sexy aici ca grafic. Din range-urile astea, mai ales dacă mai vine o dată în 6-8-5-6 pentru a avea reacție aici. E posibil să mai bag și ceva aici, în zonele astea. Bun. Bun, Avantis. Deep Book, ne uităm și la el imediat. La Deep Book. Avanti, arată bearish. Arată că va corecta și va închide din povestea asta. Arată bearish ăsta, mai ales dacă rămâne sub 1-2. Arată bearish. Uite povestea. Povestea e că de-abia aici îți vine un suport mai mare. În 0.49. Dacă va veni aici, din nou, voi acumula și ăsta. Dacă vine aici, ok? Deep Book. Deep Book. Hai să uităm la Deep Book. Deep Book weekly-ul n-arată rău. Pentru că ai asta, bază și mai e o bază aici. Destul de bună. Dacă ne uităm pe daily, daily-ul e un pic problematic și probabil va corecta termen scurt. Termen scurt te poți aștepta din nou spre regiunea de 0.13, poate 0.13.1, 0.13.8. George, mersi pentru 20 de lire. Fanul number one, mersi. Mersi, George. Bun, ăsta în continuare arată bine. E predispus din nou la all-time high, dar pe termen scurt va merge un pic în lateral. Dar ăsta nu e rău. Aș vinde din nou dacă s-ar duce 35-50 de cenți. Ar fi următorul target pentru el. Interesant. Aș poziționa aici, mi se pare riscul prea mare. Aici era interesant dacă ar venit în range-urile astea. La deep book. Dacă ai deja... Bun. Say. În continuare mențin 0.44, 0.47, poate chiar 0.5. Termen scurt în continuare slab, la fel ca restul pieței. Pe termen scurt nu e ce trebuie. Poate va mai corecta încă o dată, o ultimă oară aici. În 0.22 cu un week înainte să facă mutarea asta. Dar din nou arată bine la macro. La macro arată bine că măcar ar vrea mutarea asta aici, nu s-a schimbat nimic. Ok, pe acțiuni S&P-ul a închis la all-time high din nou. Se poate vedea 6715 istoric pentru cei care se uită la live-urile astea peste 10 ani. Mă întreb oare cât va fi. A fost chiar 6751 aici. N-a închis la all-time high, îmi pare că... A închis aici mai sus, la 6730, pe data de 2, e posibil. Pare că n-a închis la all-time high. A fost aproape, dar n-a închis. Ce înseamnă asta? Înseamnă că va corecta la început de săptămână. Și uite cum se pupă corecția de la început de săptămână cu această candelă pe acțiuni. O altă chestie care nu-mi place aici e asta. Traiectoria îți spune că va face asta la început de săptămână, luni marți. Că se va întoarce în 6671 și din nou va face bounce după. Sau pe cine știe, poate va mai avea un pic mai deep la 6649. Dar acțiunile îți confirmă aici că o să ai volatilitate la început de săptămână. Negativă. DXY-ul, nu știu, nimeni nimic, lateral. Nu ne zice nimic. Vrem să-l vedem sub 95 pentru FOMO pe piețe. Sub 95 aici ar putea fi relevant. SoFi în sfârșit corectează, mare un pic, 24, un pic sub 24, probabil va găsi un subsol. Tesla a închis slab aici, probabil va veni apoi un pic spre 400 săptămâna viitoare. Coin a închis bine, a făcut mutarea asta, care era de aici. Acum vom vedea, probabil pullback aici, a închis gap. The gap has been closed. MSTR-ul și ăsta un pic slab aici. Poate un pic mai sus, dar ulterior probabil va corecta. Acțiunea n-arată bine. S&P-ul n-arată bine. Plug Power s-a dus aici cu puterea. Puterea din putere s-a dus. Bun. Altceva, nu știu dacă Nasdaq-ul. Hai să ne uităm la Nasdaq pe weekly. Weekly-ul l-a închis cât de cât ok, dar a lăsat portiță de corecție la fel. Probabil un pic mai jos la deschidere, 24.5. O concluzie, luni probabil va începe cu o corecție, dar după marți-miercuri încolo ne vom reveni din nou.
Cel puțin asta e concluzia. Vom vedea miercuri, că vom fi live dacă teoria a fost adevărată. VIX-ul și el e un pic pe urcare aici. Deci sunt câteva mici red flag-uri pentru începutul acestei săptămâni pe volatilitate în sus. NIO pare că e din ce în ce mai aproape să facă în sfârșit o mutare spre 200 moving average, mai sus gen 90. Treasury bonds un pic pe urcare, nu ne arată mare lucru aici. Nu ne arată mare lucru decât că probabil vor continua un pic 4,25. Iar US2-ul la fel un pic, dar nu ne arată mare lucru. Iar commodities, vă ziceam să țineți ochii pe crude oil în 4 luni că corectează. Nu văd nimic altceva decât continuarea acestei corecții aici. Trump, v-am zis, o să-l ducă sub 50 din punctul meu de vedere. Sau măcar o să încerce să-l ducă sub 50 ca să pună presiune pe Putin. Aici, ok? Deci, în continuare slab aici. În continuare slab petrolul. Și probabil săptămâna viitoare va continua. Nu știm, vedem dacă se mai întâmplă ceva cu Venezuela pe acolo. Că săptămâna trecută au stat un pic ok. Vom vedea. Vom vedea. Deja arabii oricum au dat drumul la printat. La ordinul lui Trump. Că la ordinul cui decât al lui Trump, în gazul natural posibil un pic pe corecție. Atâta, zice Hyperliquid, dacă restul pieței corectează, n-a zice că Hyperliquid ar fi diferit. Deja 2 ore și 23 de minute e cam mult pentru o duminică, așa vă las să vă relaxați un pic. La fel, Hype n-a putut să urce peste 50, probabil va corecta în 44. 44,68 aici. Bun, deci după cum arată S&P-ul, pare că vom avea un început de săptămână negativ, iar asta va duce volatilitate și pe piața de cripto negativă, după cum arată, dar e și o parte bună. Partea bună este că probabil ne vom reveni. Țineți ochii pe următoarele zone pentru săptămâna viitoare. La Bitcoin undeva 120 în primă fază și apoi ai 9 EMA care vine 118.900 și apoi 118 în cap. E posibil să dea un flash aici la început de săptămână, iar pentru ETH țineți ochii pe nivelul de aici să vedeți și în VPVR 4337 până în 4378. E o probabilitate decentă, după cum arată. E o probabilitate decentă să corecteze chiar până acolo. Și apoi vom vedea ce se va întâmpla mai departe miercuri. Bun, dacă n-ați făcut asta deja, butonul de like aș aprecia. Îi salut și pe cei care se uită în reluare. Mâine la aceste 2 ore veți avea și timestamp tot aici. Aveți toate linkurile în descriere de la exchange-uri de top. Aveți BingX, aveți Bybit, aveți OKX, aveți aici XFI, toate cu deal-uri excelente. Aveți ETF-uri, trezor, toate cele. Faceți cont pe danileță.ro că e posibil să ajungem destul de rapid. 1-0 FCSB-ul, v-am zis că bate. I-am zis că bate 2-1. Probabil va bate 2-1. Bun. Ok, bun, deci, da, țineți ok aici, intrați să faceți cont și pe danileță.ro, deoarece ăsta vă ajută puternic și o să vă ajute și mai mult în viitor. Bun, cam atât, stay safe, much love, ne auzim în următorul comunitate. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la cap. Două treburi pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.